Și sunt aproape 23 de milioane. Dă cineva 25 de milioane, mâine o dau. Adică vreau să-mi scot banii. O să spuneți cui. Trebuie riscat. Câteva 2-3 milioane, nu știu. Că riști 2-3 să iei 50. You know what? Eu am trecut prin multe bombe, gloanțe, mitraliere, toate am trecut, bombe atomice, le-am trecut și unde sunt viu. I'm not leaving. And I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year. Again, I implore you to remember, fuck your puts, fuck your calls. Jay Powell has you by the balls. God bless my money printer. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. Springfield, they're eating the dogs, the people that came in. The people that came in. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. They're eating, You know what? they're eating the pets. I'm not leaving. I'm not leaving. This is, I think, one of the reasons. I'm not fucking leaving. You know, Good thing to say for a city manager. it's not fast. The show goes on. This is my home. They're gonna need a fucking wrecking ball to take me out. Going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. Trebuie riscat. Bum, baby, suntem live. Seara de cripto, episodul 4 din sezonul 8. Magie, vrăjitorie, ne-am întors pe baricade cu Elon Musk și cu Donald Trump și cu Milei din Argentina și cu tot ce se întâmplă în lumea asta din ce în ce mai nebună, mai ales după ce a câștigat Donald Trump acest mandat de președinte în SUA. Pare că lucrurile, cel puțin în prima lună,
cumva au denaturat spre zone poate în care poate nu ne așteptam să ducă în zonele respective, dar vorbim imediat despre asta. Nu știu cu ce vrem să începem. Vrem să începem cu Donald Trump, vrem să începem cu Elon Musk, care pare că dă tweet-uri despre România în ultima perioadă, plus și eu i-am lăsat un comentariu la care cred că s-a uitat, numai că probabil nu răspunde. Un comentariu destul de civilizat și decent. Desigur nu știu dacă e interesat desigur de treaba asta. În mare parte îi place agenda lui, nu politică să fie mai departe. Vreau să vorbim despre Milei, că și-a lansat meme coin care aproape s-a dus la zero, da, președintele Argentinei, care poate să fie suspendat din această cauză pentru că a lansat acel meme coin pe care ulterior l-a numit desigur un casino, nu? Dacă te aduci la casino, la ce poți să te aștepți? Asta a zis Milei. Vreau să vorbim despre corecția pe altcoin-uri care în continuare ne trezim în fiecare dimineață și vedem numai roșu în suflet. Clar, era o așteptare ca în ianuarie să vedem o corecție, dar lucrurile ar trebui cât de cât să-și revină, mai ales pe luna februarie. Dacă nu, înseamnă că lucrurile sunt destul de negative, să zicem, pentru primul trimestru din 2025, din cauza, desigur, situației geopolitice, dar și a criptomonedelor în general, despre care, desigur, vom discuta partea asta de meme coin-uri, care, desigur, e ca un cal troian pentru cripto, nu? Toată lichiditatea se duce acolo. Clar că memecoinurile nu au venit de nicăieri, au venit de fapt pe această utilitate care cumva lipsește din partea de cripto. Nu e să zici că ai ceva utilitate, dar n-ai mai făcut nimic de vreo 3 ani de zile ceva notabil, ca oamenii să observe partea de utilitate și de asta, desigur, s-au dus spre zona asta de memecoinuri. Da, dacă ar fi fost, să zicem, utilitatea care ar fi venit puternic din spate pentru alte proiecte de cripto, mai cu ceva important, probabil oamenii nu s-ar mai fi uitat la aceste memecoinuri, dar până când nu vom trece prin etapa asta, desigur lucrurile nu vor performa bine și aici vorbim de zona de utility. Cred totuși că da, ne vom întoarce la zona aia de utilitate. Dacă nu ne vom întoarce la utilitate, probabil nu o să mai fie ceva despre care să discutăm, adică despre aceste criptomonede, deoarece dacă nu ne întoarcem acolo, n-ai unde, adică trebuie să faci ceva, adică trebuie să construiești ceva, nu trebuie doar să te uiți la zona asta de memecoinuri și atât. Începem cu ce vreți voi, începem cu ce s-a mai întâmplat și prin România, că e haos total, e haos total în România. România e între două în momentul de față, între SUA și desigur Uniunea Europeană, care nu știu dacă niciuna dintre astea două vor cu adevărat să ajute România. Uniunea Europeană a ajutat foarte, foarte mult România în ultimii ani de zile, dar pare că în ultima perioadă și-a cam luat mâna un pic de pe România, ceea ce nu este grozav deloc, iar SUA nu înțelege în mare parte ce se întâmplă în momentul de față în România sau nu știu dacă știu ce vor de la România în momentul de față. Asta înseamnă că România e un pic lăsată de izbeliște, de marile puteri, iar noi credem că ne putem descurca fără aceste mari puteri, nu? Că noi suntem ăia puternici și ne putem descurca noi pe picioarele noastre, nu? Noi singuri putem face lucrurile fără niciun fel de ajutor. Nu prea a fost așa niciodată, dacă e istoria, foarte complicat să te dezvolți, că noi ne-am apărat istoric, da, ne-am apărat teritoriile, ne-am apărat țara, ne-am apărat, dar ca la nivel de dezvoltare am avut întotdeauna nivel de ajutor. Am avut nevoie de ajutor pentru a ajunge în zona respectivă. Inevitabil vom vorbi în acest live și despre politică, deoarece pare că administrația Trump, prin Elon, prin J.D. Vance, pare că îl susțin cât de cât pe Călin Georgescu. Acum n-au zis-o direct, dar pare că Elon Musk a dat niște retweet-uri la ce s-a întâmplat în România. Ce s-a întâmplat nu a fost bine deloc și noi am vorbit atunci, da? Am vorbit atunci că n-a fost bine, alegerile nu trebuiau anulate, trebuia mers mai departe, trebuia votat, dacă oamenii îl voteau pe Georgescu, să-l voteze pe Georgescu, nu e niciun fel de problemă, este democrație. Au anulat alegerile, n-au zis exact de ce au anulat alegerile, adică n-au dat ceva concret, au dat așa neant cu agenturi străine, care implicare, care nu știu ce, bla bla. Și acum am ajuns în situația asta. E aceea situație ca în zona de memecoinuri versus utilitate. Faptul că a apărut Georgescu nu este așa de nicăieri. E faptul că clasa politică din ultimii 35 de ani n-a făcut aproape absolut nimic. Și s-a văzut asta. Și oamenii sunt foarte nervoși. Pe bună dreptate, foarte, foarte nervoși. Deci sigur găsesc, să zicem, ceva alinare într-un nou val, nu? Despre care o să vorbim. Valul ăsta, să zicem, mai naționalist. Ceea ce, da,
faptul că ăia n-au făcut nimic s-a dus la partea asta în care vedem în momentul de față valul naționalist și tot ce se întâmplă în momentul de față, la fel ca și partea de utilitate. N-a performat bine, n-a făcut nimic. Nu, au venit memecoinurile peste și au zis, bă, dacă voi nu faceți nimic, băgăm în memecoinuri. Așa și aici, aceeași situație pe România. Acum vedem ce se va întâmpla dacă Georgescu va deveni președintele României. Vom vedea atunci ce se va întâmpla și cum va face el lucrurile în final. Acum pare că sunt ceva presiuni ca el să candideze și ziceam că probabil nu va candida, adică nu va fi lăsat să candideze de CCR, deoarece ăsta era planul. De la început, după ce au urmat alegerile, de ce mai lasă să candideze, nu? Dar acum când vine SUA și zice, opa, păi hai să lăsăm, hai să facem, hai să dregem, cu toate că la nivel, să zicem, diplomatic nu s-a discutat per se. E așa, pe nepusă masă, cum s-ar zice, mai dă Elon un tweet, mai vine J.D. Vance, mai zice ceva, clar că Elon Musk nu dă 2 lei pe România din punctul meu de vedere. Și am mai vorbit, nu sunt fan Elon Musk, nu sunt fan Donald Trump. Și am zis că nu l-aș vota nici pe Donald Trump, am zis că nu l-aș vota nici pe Elon Musk dacă ar candida la orice altceva. Noi cu Elon Musk avem istorie lungă aici în cripto. Dacă țineți minte ce s-a întâmplat în 2021, când, desigur, Elon Musk era foarte pro-Bitcoin și a pus Bitcoin, s-a adus Bitcoin în sus, la cer. Și pe urmă s-a răzgândit, a zis că nu este suficient de verde Bitcoin și Bitcoin a picat. Și a zis că scoate plățile cu Bitcoin de la Tesla, dacă mai țineți minte. De atunci ți-a arătat tot caracterul, desigur, pe care îl are, nu? Elon Musk, pe zona asta. Nici Donald Trump nu este vreun zeu sau ceva de genul ăsta. Clar, am zis că nu sunt fan, dar am zis că ar fi destul de bun pentru piețe, ceea ce inițial a fost. Ok? Adică, spre deosebire de Kamala, Donald Trump venea cu un aer nou din punctul ăsta de vedere și ar fi fost interesant pentru piețe, pentru a fi bullish pe piețe. Ceea ce s-a întâmplat, a câștigat, piețele au mers în sus, iar mare corecție. Acum o dă un pic pe lângă, deoarece face lucruri pe care poate n-ar trebui să le facă, cel puțin momentan, cel puțin din punctul meu de vedere, în materie de piețe. Acum rămâne de văzut, poate se redresează următoarele luni de zile, poate doar prima lună în care a intrat foarte, foarte puternic, să arate putere și următoarele luni să uite și la piețe, să uite și în alte zone ca să cumva să nu iau lucrurile rasna de tot, adică la nivel economic, la nivel planetar și tot ce încearcă el acum. Bun, deci revenind la situație, Elon Musk îl știm, adică este ca un peștișor, știi, adică se dă cu ce trebuie, e clar că nu îi pasă de România în niciun fel, îi pasă de agenda politică naționalistă antiglobalistă, asta îi pasă și ar susține pe oricine, adică tu dacă ai fi Elon Musk și Donald Trump, nu l-ai susține pe Georgescu, nu ai susține AFD-ul din Germania, nu, da. Care e principalul, să zicem, concurent pentru Statele Unite? Nu este neapărat Rusia, poate e China, dar un concurent destul de mare este și Uniunea Europeană, care are un GDP destul de mare, care ar putea să facă concurență. O slăbire a Uniunii Europene ar fi foarte bună pentru Trump și pentru economia locală a Statelor Unite. Asta e destul de clar și toată lumea poate să se uite să vadă treaba asta, ok? Bun. Și încearcă să slăbească și Uniunea Europeană, încearcă să slăbească un pic și Rusia, cu toate că a dat mâna cu Rusia Trump. Eu nu cred pe asta, discutăm imediat despre Rusia și despre SUA, că cumva acum devin din nou parteneri, da, pe forțat, că altfel nu se poate, știi? Ucraina a zis mai devreme că Zelensky este un dictator, pentru că n-au fost alegeri în Ucraina care e în război, adică dacă ăsta este dictator, Putin ce mai e, știi, care a intrat peste Ucraina, adică Putin ce mai e, nu știu cum să o dăm. Dar da, greșeli au fost făcute din Ucraina. Ucraina este un stat corupt, a fost un stat corupt înainte, dar asta nu înseamnă că Rusia n-a intrat peste Ucraina, nu? Banii pe care i-a dat SUA, jumătate dintre ei ce că au dispărut, nu se știe pe unde s-au dus, în ce conturi au ajuns, ce s-a întâmplat de fapt cu banii respectivi pe care i-a dat SUA la Ucraina. SUA nu mai vrea să dea bani acum. Băi, noi am dat bani, nu mai vrem să dăm bani, ok? Bun. Uniunea Europeană e și în haos. Dacă zici că România e în haos, Uniunea Europeană e și în haos, deoarece a depins destul de mult de Statele Unite. Adică a luat de la Statele Unite, a fost Biden, au fost ăștia la putere. Trump a fost și el în trecut, dar n-a avut atât de multă putere cât are în mandatul ăsta. L-au ținut un pic sub control, acum l-au scăpat de sub control pe Trump, iar Uniunea Europeană nu are, adică nu e pregătită. Nu e pregătită. De asta au făcut summitul ăla de la Paris, în care să se pregătească și ei pentru, nu știu, pentru ceva, pentru a mai ajuta Ucraina, pentru a mai ajuta celelalte țări, pentru unitate, pentru... Un pic prea târziu, din punctul meu de vedere, un pic prea târziu. România nici n-a fost invitată, de exemplu, nici alte țări, gen Cehia sau alte țări n-au fost invitate, a fost Polonia, a fost doar câteva așa selecte, Germania și toate cele au fost invitate la acest pact pentru a vedea dacă cumva rezolvă problema din Ucraina, care
E o problemă destul de mare, având în vedere că SUA și-a luat mâna în momentul de față. Clar și-a luat mâna, pe Zelenski l-a făcut Trump în toate direcțiile și actor și orice, l-a făcut orice, albie de porci l-a făcut pe Zelenski, e destul de clar, a zis, băi, eu nu vă mai dau bani. Dacă nu vă mai dau bani, Uniunea Europeană nu prea poate să susțină singură pe Ucraina și e clar că războiul trebuie să se încheie. A mai zis Trump, dacă nu încheie războiul Zelenski, nu o să mai ai țară în următoarele 3 luni, deoarece dacă nu mai vin banii, intră Putin peste tine și îți ia toată țara. Bun, deci clar că războiul acolo se va termina într-un fel sau altul. Uniunea Europeană încearcă să-și revină din acest croșeu venit, trebuie să aștepte Uniunea Europeană, trebuie să aibă un plan, n-are. Pentru că nu există lider, de la Merkel nu mai există nimeni altcineva. Merkel era singura care ținea Uniunea Europeană și cu SUA și cu Rusia pe linia de plutire, adică tot ce vedeți aici. Dar când a plecat Merkel au luat-o toate la vale, toate au luat-o la vale de când a plecat Merkel. Vezi, o femeie ținea tot jocul ăsta politic, Macron îl ținea în mână. Când a plecat, la revedere. Cine să mai vină? Cine să mai vină să mai facă acum președintele Franței? Nu are nicio treabă ăla din punctul meu de vedere. Încearcă și el, îți dai seama, dar n-are niciun fel de influență. Cine? Rute de la NATO? Cine să pună în fața lui Trump acum din Uniunea Europeană? În România să pună cineva în fața lui Trump acum? Păi el calcă în picioare, îți dai seama. N-are cine. Că n-are cine să se țină, dar încercăm și noi cumva să luptăm aici. Avem bani destul de mulți, deoarece taxe s-au colectat foarte mult din Uniunea Europeană și se poate. Numai că trebuie să ai niște minți un pic mai limpezi pentru a te pune în fața lui Trump și nu a sta preși în fața lui. Trump e un om de afaceri, dacă vede un deal bun, îl face, știi? Și cu România, și cu Uniunea Europeană, și cu toată lumea face dacă e nevoie. Dacă n-ai pe cineva să stea drept în fața lui, e nasol atunci. Și momentan pare că nu ai pe cineva. În Uniunea Europeană doar Orban, se înțelege foarte bine cu Orban, care dacă va câștiga, adică putem avea un preview, dacă câștigă Călin Georgescu și oamenii pot să-l voteze, nu e niciun fel de problemă, adică pot să-l voteze pe Georgescu dacă el va candida. Eu vreau să candideze Georgescu, adică eu vreau, el nu trebuie oprit să candideze, dacă oamenii îl votează devine președinte, nu e niciun fel de problemă. Dar dacă devine președinte, preview e un fel de Orban, adică va fi un Orban, nu va fi nici mamă să scoatem România din Europeană, din NATO sau chestii de genul ăsta, cel mai probabil nu. Sau dacă cumva nu îi se dă ce vrea, posibil să încerce. Nu știu, cum a zis și Trump. Dacă nu, ies din NATO. Știi, probabil face și el, încearcă și el chestii de genul ăsta, poate să încerce. Cum a mai încercat și Orban. Va fi un Orban, adică altceva ce poate să fie decât într-un fel un Orban, adică un nou Orban, adică aceeași politică în care pe extern va sta foarte bine Georgescu, va colabora bine cu Statele Unite, mai puțin cu Uniunea Europeană. Asta zic, România nu poate în momentul de față, nu poate cu SUA și cu Uniunea Europeană, trebuie să aleagă în momentul de față care cum. Și oamenii vor alege. Dacă l-aleg pe Georgescu, aleg o combinație cu SUA un pic în zona asta, care poate să fie deficitară, poate să nu fie deficitară. Dacă SUA cumva ne place, e bine, dacă nu ne place, ne aruncă la coșul de gunoi, apoi ai cu Uniunea Europeană, nu? Probabil va fi un candidat pro-Uniunea Europeană, nu știu, probabil din punctul meu de vedere va fi Nicu Șordan, din punctul ăsta de vedere. Dacă ești cu Uniunea Europeană, ești anti-Statele Unite, deoarece nu poți să le ai pe amândouă în contextul ăsta, n-ai cum, nu există un candidat care să fie, să zicem, din ambele puncte de vedere să vorbească cu ambei. Nu, momentan e destul de clar, iar riscurile sunt în ambele zone. Dacă e un candidat pro-european, ea din Europa să zică, păi nu mai putem să votăm, că noi acum facem pale noastre. Adică riscurile sunt în ambele direcții, dacă mă întreb pe mine. Riscul mai mare ar fi ca România să se apropie din nou de Rusia sau Rusia să apropie din nou de România, ceea ce istoric nu este grozav pentru România și nu o să fie grozav niciodată pentru România. Uniunea Europeană, cum a fost ea așa bună și rea, ne-a tot ajutat. Până acum, până Uniunea Europeană eram vai ale noastre, cei care înțeleg bine, cei care nu înțeleg, să cumva să se uite, să mai întrebe ChatGPT-ul, să mai facă niște chestii pe acolo. Bun. Deci, Georgescu ar trebui să fie lăsat să candideze, dacă românii îl votează, e ok, să devine președinte, nu e niciun fel de problemă. Eu am zis, n-aș vota nici cu Donald Trump, iar în primul tur nu o să votez nici cu Georgescu, nu o să votez nici cu candidatul pre-european, depinde, dar nu cred că o să votez cu niciunul dintre ăștia, ok? Cum am zis, nu votez Trump, nu votez Georgescu, nici probabil cu Nicușor, nu sunt nici acolo fan mare din punctul ăsta de vedere. Vedem cu cine votez în primul tur. În al doilea tur rămâne de văzut, probabil va fi între Georgescu și ăsta, vedem atunci. Dar eu nu sunt aici să vă influențez votul sau să vă spun votați cu ăla sau cu ăla, votați cu cine vreți, domnilor, ok? Votați cu cine vreți, cu cine considerați. Vreți schimbare, faceți schimbare, nu e niciun fel de problemă.
ok? Și vedem ce se întâmplă mai departe. Cum s-a întâmplat în SUA o schimbare, bună, rea cum e, bă, e o schimbare. În România poate să fie și aici o schimbare sau nu. Cetățenii vor decide, nu prin vot. De asta votul trebuie să se întâmple. Turul 2 trebuie să meargă mai departe. Câștiga, Georgescu, câștiga. Asta e democrație, tată, dacă vrem să ne uităm cu democrația în față. Și o să fie ok. Eu o să recunosc când Georgescu o să câștige președinția, ok? O să zic, bă, Georgescu este președintele meu, adică președintele României, ok? Nu e niciun fel de problemă. Oamenii decid și trăim în democrație. Dacă câștigă Nicu Șordan este președintele meu, pentru că trăim în democrație. Nu e niciun fel de problemă, ok? Bun. Dar în România cel mai grav ce s-ar putea întâmpla e să fie lăsată de izbeliște și de Europeană și de SUA. Asta ar fi foarte grav, deoarece inevitabil am intrat unde? În sfera de influență rusească, nu? Inevitabil. Adică dacă noi am fi lăsați de izbeliște de ambele, ceea ce momentan pare că ea din Europeană ne bagă în seamă, aruncă la coșul de gunoi, că s-ați anulat alegerile, la fel și SUA. Nu ne interesează, aveți momentan, sunteți cu globaliști, nu ne interesează. Adică România asta riscă să rămână de izbeliște anii mânui, deoarece nu avem lideri politici care cumva să țină lucrurile în mână. Bun. Vă salut pe toți de pe chat, indiferent de opinii pe care le aveți, indiferent de viziunile politice pe care le aveți, ok, indiferent cu cine votați, ok, e foarte ok fiecare să ducă să-și voteze, iar trebuie să întâmple votul, deoarece este democratic. Bun. Salutare comunitate, Sima președinte, dar nu poate candida, nu strânge semnăturile. Vedem, poate să le strângă, dar e foarte greu să bage în jocul ăsta. Adică cărțile un pic sunt făcute între zona asta globalistă și zona asta naționalistă. E destul de clar în momentul de față, nu? Suveranistă, adică e destul de clar. N-ai cum să vii să te bagi între astea două, adică care se ciocănesc în momentul de n-ai cum să te bagi, e clar, acolo e jocul, acolo se va duce, ok? Acum vedem dacă lasă pe Georgescu, dar șansele au crescut, ce-i drept, ceea ce nu mă așteptam, dar șansele au crescut din punctul ăsta de vedere, pentru că s-a băgat SUA. Dacă nu se bagă SUA, probabil în România l-ar fi scos, ceea ce ar fi fost foarte nociv. Și repet, foarte nociv, nu așa scoți un candidat. Dacă, să zicem că a plătit, el a făcut adres, ok? Să zicem că a băgat conturile alea, nu știu cum, de TikTok. Bă, dacă cu 1.000.000 de euro cumperi o alegere, hai să fim sinceri acum, suntem absolut nimeni pe planetă noi România. Dacă cu 1.000.000 de euro cumperi niște voturi, cumperi la nivelul să influențezi un vot, suntem nimeni pe planetă, adică îți dai seama. Și ne merităm soarta 100%. Bun. Bun. Dacă nu este Sima, în maxim o lună am plecat din România cu tot cu familie. Păi poți să te pregătești deja, deoarece șansele lui sunt foarte mici, inclusiv el a zis asta, sunt mici, adică realitatea e mică. Dar președinte Daniel nu poate să candideze în momentul de față, dar ar avea niște idei pe care o să vi le zic imediat, ideile respective. Pe mine, sincer, nu mă mai mișcă nici ce zice Crin Antonescu, că l-am văzut acum pe TikTok. A încercat și el pe TikTok să zică, să facă, să apară, nu știu ce, te știm, nu cred că o să ai mare tragere, ok? Nu cred că o să ai, începe și el cu chestii de-alea de TikTok, la fel și cu Georgescu. Băi, eu sunt sătul de videouri scurte în care îmi zici că va fi bine, implementează ce trebuie, vreau transparență. Eu, dacă aș fi român, nu m-ar interesa să mă uit la un TikTok să-mi zic acolo de bine, nu știu ce, făm ceva să am transparență. Pe mine mă interesează cum merg banii, cum să plimbă banii, ce face guvernul cu banii mei. Asta mă interesează, banii mei de taxe, în primul rând. Dacă o rezolv pe asta, rezolv toată politica, ok? Rezolv tot ce se întâmplă în jurul politicii, deoarece mulți bani de la buget se fură și asta e o chestie destul de clară, nu? Se fură prin diferite contracte, prin diferite tranzacții, prin a susține aia, prin manipulări, prin mai multe chestii. Se trag bani, se sustrag bani de la buget, de-aia n-avem autostrăzi, de-aia n-avem infrastructură, de-aia n-avem nimic. Pe mine mă interesează de la un candidat să vină să-mi zică, în primul rând, vreau transparență. Vreau să știu ce se întâmplă cu banii cât se poate. Acum că or să fie lucruri de apărare național, acolo asta e destul de clar. Cum faci asta pe blockchain? Poți să o faci destul de clar. Prin blockchain să ai toate tranzacțiile, iar noi, ăștia, pielea, cum vrei să o zici, ne uităm, o să fie un cont de Twitter și o zică, Guvernul României a plătit nu știu ce, CCR-ul a luat bani de medicamente, cu toate că aveau asigurare. Ne place? Păi nu ne place. Și atunci îți dai seama că oamenii, dacă faci asta în mediul
online, ok? Atunci oamenii o să se uită, o să vadă, informația circulă diferit. Nu zic că acum nu sunt anumite chestii publice, dar oamenii nu stau să se uite pe ele. Odată ce ele vor fi într-un blockchain, oamenii vor sta să le analizeze sau vor fi un cont care va analiza cum merg tranzacțiile și atunci o să ai mai multă claritate, nu? Asta aș vrea de la cineva pe care aș vrea să-l votez. Să nu mai îmi promită mare acuzare, România prima. Ok, hai să o luăm încet, ok? Hai să o luăm încet, hai să cumva să nu mai avem această corupție masivă, că se trag bani de la bugetul de stat din taxele noastre, nu? A cetățenilor României, care stau în România, dar și cei din extern care vin și aduc bani, nu? Inclusiv eu, vin și aduc bani în România, vin constant aproape în fiecare lună în România, aduc bani. În România din afară, ok? Bun. Vreau să știu ce se întâmplă cu banii, ok? Ăia de taxe în primul rând. Îi rezolv pe aia pe urmă. O să ai bani și de buget, o să ai bani și de agricultură, o să ai bani și de educație, o să ai bani și de toate, infrastructură, o să ai bani de toate. Asta mă interesează. Deci în primul rând, cineva care vrea să-mi ia votul trebuie să-mi prezinte transparență. Lasă-mă cu astea că devenim, facem, ne aliem, nu știu ce. Da, mă, ne-am aliat 35 de ani, ok? 35 de ani. Nu mai prind asta la mine. Adică pe mine nu mă agăț cu chestii de genul ăsta. Pe mine mă agăț cu chestii concrete care s-ar putea vedea în buzunarul cetățeanului sau cetățeanul ar putea vedea. Ar putea vedea un pod, ar putea vedea autostradă, ar putea vedea condiții mai bune de viață, ar putea vedea ceva, știi? Adică asta mă interesează. În mare parte nu mă interesează să-mi dai un TikTok să mă uit, nu știu ce, că vine Crin Antonescu sau vine Nicușor Dan și să plimbă, hai să nu știu ce, sau vine ăla și Georgescu și vine și îmi zice nu știu ce de neant. Nu mă interesează, sincer, absolut deloc și nu pun botul la așa ceva și nu o să pun botul la așa ceva niciodată. Vreau chestii concrete. Deci asta ar fi prima. A doua, clar, ar trebui schimbată Constituția, iar sunt de acord cu Sima, Cristian Sima, ar trebui schimbată Constituția. CCR-ul nu poate, adică CCR-ul să vină să decidă el, care nu are niciun mandat de la nimeni, să vină de neant să-mi decidă el soarta, adică eu votez cu ăla, vine CCR-ul, nu e adevărat, fără niciun fel de ceva, a fost Rusia, să-mi zic că a fost Rusia, ok, a fost Rusia, un actor statal din nu știu ce direcție a venit, a făcut adres, conturi de nu știu unde, zim cu nume, prenume, zim cine e, zim așa, bagă la pârnaie, arestează și mai departe, adică nu mai mă lua cu de-asta. CCR-ul din nou trebuie să dispară asta, adică sau cumva ar trebui reevaluată. Președintele să aibă din nou mai multă putere ar trebui decât are în momentul de față. Din nou sunt de acord și cu chestia respectivă. Deci cine vine să-mi propună ceva, asta ar trebui să propună și vouă asta ar trebui să vă propună. Nu să vă agațe cu un videouț, cu o zicală, cu o chestiuță, cu un citat, cu vine Crin, vine Georgescu, vine Nicușor Dan, să plimbă de la unul la altul și hai să ne plimbăm toți împreună. Dăm mâna cu americanii, dăm mâna cu europenii și pe urmă ne aruncă toți la coșul de gunoi când nu mai am nevoie de noi, nu? Pentru că nu facem, nu avem creier, asta e, nu avem creier. Bun. Ai vetul meu și al câteva prieteni dacă vei candida vreodată. Nu știu dacă voi candida vreodată. Am zis că șansele sunt foarte mici. Nu exclud asta, dar șansele sunt destul de mici. E o mocire destul de mare. De exemplu, dacă ai vrea să faci ceva de genul ăsta, cineva care vrea să facă asta trebuie să-și pună, să zicem, în pericol multe lucruri. Adică cineva care vrea să implementeze transparența respectivă în banii publici, păi ce caracatiță e acolo, o să vină ăștia din toate direcțiile, toți foștii securiști, toți noi securiști, toți ăia din spate, o să vină și o să atace din bam, din diferite direcții, ok? Trebuie să fii destul de bazat financiar și bazat din alte zone ca să poți să duci asta și oricine ar veni să facă asta are un mare respect pentru mine, deoarece o să fie atacat grav, adică grav din ambele direcții, și de la globaliști și de la suveraniști și de la toți ăia. Cine nu vrea transparență e cine vrea să fure, ceea ce au făcut până acum. Asta întrebați-l, întrebați-l pe Nicușor, întrebați-l pe Georgescu, vrei transparență? Da, cum o faci? Zim planul cum îl faci, nu doar din gură, zim cum îl faci, în cât timp să implementează, vreau să știu, să văd pas cu pas planul respectiv, dacă nu vin și protestez în fața la universitate, că n-ai făcut ce ai zis, vin, un an, în primul an, perfect, îl las un an, ai implementat-o, văd transparența, văd aia, e perfect. Cine nu vrea transparență, vrea să fure în continuare. Nu sunteți de acord, chat? Nu e adevărat? Nu, așa e. Dacă nu vrei transparență, tu vrei să vii doar pe un nou val, că nu știu ce, dar la urma urmei și Elon, și Trump, și toți la ciolan. Adică tot la ciolan ajung.
Bun. Slăbirea instituțiilor gen CCR nu e o soluție. Orice stat democratic are o curte constituțională cu puteri serioase. Nu cred că curtea constituțională din SUA ar fi putut anula alegerile la modul ăsta. Adică nu cred că există așa ceva. Adică nici nu cred că era pe masă să anuleze alegerile așa. Și să nu existe nimeni peste CCR, te doare capul. Adică cum să nu existe nimeni peste CCR? CCR este Dumnezeu și Dumnezeul Dumnezeului. Adică dacă CCR zice ceva, s-a terminat. De exemplu, CCR, nu, Daniel Niță, pa, la revedere. Nu mai nimic. Daniel Niță poate să ducă la Curtea Europeană a Drepturilor Cetățeanului, Omului. Nu mai există. Ăia pot să zică, da, așa e, ai dreptate, ăia au anulat, te-au dat afară, dar ce putem să facem noi? Nu avem ce să facem, că nu avem nicio jurisdicție în România. Noi zicem doar consultativ, da, a fost rău. Bă, ok, și? Adică să nu existe nimeni peste CCR? Hai, lasă-o încolo, mă, nu poți să-mi zici așa ceva. Adică nu poți să-mi zici că 10 oameni care n-au mandat de la cetățean poate să decidă orice vor ei, nu? Care? Ăia poate să fie amenințați, poate să fie influențați, poate să greșească, că sunt oameni, nu? La urma urmei. Trebuie să fie cineva care să-i treagă și pe ei la răspundere, nu? Trebuie să fie. Bun. Nu putem să fim transparenți, nu suntem noi oameni de rând. De ce ar fi ei? Daniel, tu crezi că ai găsit soluția? Crezi că ai duce lipsa de idei cum să fie transparență? Soluții sunt, dar cum s-ar mai îmbogăți? Doar nu îți fac rău, doar nu își fac rău singur. Păi asta zic. Eu aș vota ceva, dacă chiar vrei o schimbare. Aia e schimbarea. Nu e schimbarea să trecem de la naționaliști la globaliști, de la globaliști la naționaliști, de la... Nu e schimbarea asta. Asta nu e o schimbare reală, e o manea. Adică e pur și simplu o manea, unii își dau banii de la alții, pur și simplu. Și cam atâta, tot cât a fost și în trecut, nu? Bun, n-am cum să facă nimic președinte dacă nu are Parlamentul de partea lui. Asta ziceam, trebuie schimbată și Constituția sau propusă pentru ca președintele să aibă mai mult, să poată să facă mai mult. Dar da, știu asta. Știu, are nevoie de Parlament, asta este destul de clar. De exemplu, Trump poate să facă pentru că are o putere un pic mai mare. Bun, cea mai bună apărare e atacul. Primul ministru nu are mandat, nu e ales direct și e cel mai puternic om din stat, dar să fac alegeri parlamentare totuși. Să nu o dăm în altele, să fac alegeri parlamentare, ok? În care dacă câștigă PSD-ul, propune prim-ministru, adică să o lăsăm așa, există mandat. Bun, ăsta e mandat de cripto sau canal de politică, sunt în confuzie un pic, am ajuns la cripto, la votez Daniel Niță președinte. Este și de cripto, este și de investiții, este și de geopolitică și de economie, discutăm pe toate, aveți răbdare, live-ul va fi destul de lung, dacă nu aveți răbdare o să aveți timestamp, o să ajungem și la piețe imediat și o să analizăm pe toate, adică nu plecăm de aici până analizăm tot ce mișcă. Bun, sentimentul este foarte scăzut în momentul de față, mai ales în zona de cripto, dar și la nivel de alte piețe financiare, dar la cripto e foarte scăzut nivelul. Bun, dacă vă place conținutul, aveți butonul de like pe acest canal. Eu nu sunt plătit de nimeni, asta ca să înțelegeți. Dacă vreți o opinie mai imparțială cât pot eu pe acest canal, o găsiți. Nu sunt plătit de nimeni, nu mi-a dat nimeni un leu ca să zic de bine de ăla, împotriva lui ăla sau bine de ăla. Nu, pe mine chiar mă interesează ca cetățeanul să trăiască bine și să fie informat și să gândească cu creierul lui. Nu cu creierul lui ăla, nu cu creierul lui ăla, nu cu creierul lui Elon Musk, nu cu creierul lui Donald Trump, nu cu creierul lui Soros, cu creierul tău gândește-mă. Cu creierul tău. Ia informația care ești bombardat de informații în momentul de față și de emoțional, ești bombardat din toate direcțiile. Pe acest canal asta vreau ca oamenii să aibă o gândire critică. Asta vreau, ok? Pe acest canal nu sunt plătit de nimeni, nu primesc bani de la mine, la nimeni, nu o să auziți de la mine, dar nimeni ți-a primit bani de la nu știu ce, nu știu. Chestie, ONG sau alte lucruri, nu. Bun, deci ca să repet din nou, nu sunt plătit de nimeni să zic nimic, opiniile sunt ale mele personale, trecute prin filtrul gândirii mele și astea sunt, ok? Că sunt opinii bune, mai puțin bune, asta rămâne de văzut. Nu dau pe nimeni afară dacă nu sunt de acord cu trăim, nu e niciun fel de problemă, trăim în democrație, că asta e și esența, ce a mai rămas din ea aici în România. Bun. Dacă vă place live-ul, like-ul, ca să-l ducem mai sus. Ca numai așa putem să-l ducem mai sus în algoritm, așa merge acest algoritm. Dacă vă place, dacă nu e niciun fel de problemă. Bun, ești de la SIE, ce cauți în Olanda? Nu sunt de la SIE, nu fac parte de niciun serviciu, pur și simplu gândesc cu creierul meu, iar ce am mai zis în trecut despre politică, multe dintre ele s-au adeverit. A zice o mare parte dintre ce am zis în trecut, ok? Asta analizând, ok? Analizând. Nu am insider informații
Information sau de la ăla, pur și simplu sunt un spectator la ce se întâmplă aici, dar analizez cumva cu creierul meu. Dacă voi considerați că este ok, puteți zice da, are sens, nu are sens, adică e destul de simplu, dar veniți și cu argumente. Bun. Mă duc să dau like, zice Mihai. Cu AI schimbăm societatea. Ce părere ai de noul AI al lui Elon Musk? Am văzut acum, care cumva e și implementat cu Palantir din câte am văzut, ceea ce e interesant. E un război și acolo între Elon Musk și Sam Altman de la OpenAI. Acum e discutabil dacă ăsta Grok, versiunea 3, e mai bun decât OpenAI. Din punctul meu de vedere încă nu, dar e posibil să ajungă acolo. Acum, ce n-are, să zicem, OpenAI este o platformă de deschidere cum e Twitter sau X, cum vrei să-l numești în momentul de față, care X a crescut destul de mult și pe România. Odată cu valul naționalist au venit și oamenii pe Twitter, ceea ce asta de fapt mă bucură destul de clar. Discuțiile sunt foarte bune, indiferent că îl susții pe Georgescu, că îl susții pe Nicușor Dan, bă, foarte bine să fie acolo omul, să fie acolo, să discute, să vadă, să aprinde, chiar dacă ai opinii diferite, nu e niciun fel de problemă. E de bine. A zice că în sfârșit crește și această platformă X, ceea ce în România, când noi începusem pe Twitter să stăm, nu eram decât noi, comunitatea cripto. Acum a venit și comunitatea asta un pic mai naționalistă, dar și vine și cea globalistă. Adică pur și simplu toți or să fie acolo mai devreme sau mai târziu pe X și asta e un avantaj pentru Grok și pentru Elon Musk, deoarece are o platformă destul de mare. Bun. Degeaba e bugetul pe blockchain dacă acceptăm să fim sclavi cu toate taxele și impozitele pe care le plătim. Păi asta e și chestia. Acum, unele dintre ele sunt publice. Nu poți să, dacă stai să le cauți între 10.000 de foi și 10.000 de site-uri și 10.000, ele poți să le găsești undeva, să vezi cât de cât ce se întâmplă acolo. Dar când sunt pluse pe blockchain, e mult mai ușor să le vezi. Ok, a dat România nu știu cât, a dat pentru nu știu ce, pentru nu știu ce, pentru nu știu ce. Și dacă nu ești de acord, ok, nu-ți de acord, nu-mi place, fie plec din România, fie fac răscoală, fie mă duc în stradă și protestez pentru chestia respectivă. Hai să nu mai protestăm pentru hai cu aia, hai pentru mai mult fairness, mai mult ceva corect pentru tine ca cetățean. Că aia nu-ți vor binele, vor și ei la Ciolan, cum au vrut și până acum. Ciolan peste Ciolan peste Ciolan, să trăiască ai lui bine și ceilalți nu. Bun. Apropo de ce ai mai spus de politică, ai spus că în Europa au fost schimbări doar prin revoluții și lupte de stradă. Recent a spus și Călin Georgescu că asta dorește acum că asta dorește cine? El dorește răscoală? Așa a fost istoric, adică aici în Europa, la noi pe continentul ăsta, dar așa au fost și două războaie mondiale. Pentru că așa s-a întâmplat schimbarea aici, care a venit cu forța. Sperăm data asta să nu fie un război de genul ăsta. Cum a zis Trump, el doare în brișcă pentru că are un ocean între, știi? Adică are un ocean, el doare la bască, știi, până ajunge Rusia, cu toate că au Alaska acolo între, până ajunge nici n-are nicio treabă, până ajunge, greu, sau până ajung celelalte, tot acolo e bubuiala, știi? Tot în Europa este bubuiala aici. De asta noi ne-am lăsat pur și simplu pe spate în ultimii 10 ani sau 5, 7, 9, dacă e să o lăsăm așa, în Europeană, ne-am lăsat pe spate și am zis la asta că are grijă de noi, Statele Unite, nu ne mai trebuie nici armată, nu ne mai trebuie nimic, nu ne mai trebuie să facem nici bombe atomice, nu ne mai trebuie nimic, lasă că are SUA grijă de noi. Pur și simplu am centralizat treaba asta, când SUA nu mai are grijă de noi, acum am rămas cu izmenele în vine, pur și simplu, și acum încercăm să vedem unde sunt izmenele, dacă putem să le găsim, nu? Că asta e problema în momentul de față. Iar cine câștigă din toată treaba asta? Rusia momentan câștigă, pentru că Rusia până acum a fost la cuțite cu Uniunea Europeană, care, apropo, chiar dacă acum încearcă să facă un pact, Uniunea Europeană le pune în continuare restricții. Chiar astăzi s-a votat un pachet de restricții pentru Rusia, ok? Bun. Ce îi convine Statele Unite? Îi convine că ăla pe Rusia în coasta Uniunii Europene, Uniunea Europeană în coasta Rusiei, e perfect, adică ăștia să bată între ei, pur și simplu. Lasă pe aia să bată între ei, dacă s-ar băga și China ar fi perfect, nu? Îi lasă pe aia să bată între ei și Statele Unite să crească, asta vrea, de asta le pune tarife la aia, de aia le pune tarife la aia și tot așa. Iar pe el nu-l interesează, e ca un om de afaceri, bă, luptați-vă între voi, frailor, proștilor, lăsați-mă pe mine aici că eu am grijă de SUA și vă iau banii. Nu e niciun fel de problemă, că asta a făcut Trump toată viața lui în zona de afaceri. Ok? Și asta vrea să facă și din Statele Unite în momentul de față. Acum s-a mai prins unii de ce vrea să facă, vedem cât îi va ieși în final. Ok? Bun. Ca România să aibă o șansă,
are nevoie de lideri mai buni, lideri mai buni ce are în momentul de față. Acum președinte este desigur Bolojan care e depășit de situație, săracul, îți dai seama, că oricine probabil ar fi depășit de situație în momentul de față, că Uniunea Europeană nu-l bagă în seamă și SUA nu-l bagă în seamă și nimeni nu te bagă în seamă, pur și simplu ești România, până ziua, sunt România, cine e? România, ăia cu alegerile anuale, acasă, ești că n-am timp de tine să vorbesc cu tine în momentul de față. Deci da, situație foarte delicată în România, foarte, foarte delicată, pentru că s-au anulat acele alegeri, ceea ce nu trebuia să se întâmple, deloc nu trebuia să se întâmple chestia respectivă și am zis, să lase mai departe, votau oamenii, votul se duce mai departe. Bun, mai departe, toți de pe live semnătura pentru Niță, Daniel Niță, președinte, nu pot să candidez oricum momentan, până la 35 de ani mai am. Bun. Multe persoane în comentarii, îți dai seama când zic ceva, că România trebuie să facă nu știu ce, vin și îmi reamintesc că tu, Daniel Niță, stai în Olanda, ce te interesează pe tine? Tu nu ești român, știi? Stai în Olanda, ce te interesează pe tine? Nu să zici că mai am și familie în România și am trăit 25 de ani în România, nu contează, că dacă stai de 6 ani în Olanda, ești pa, la revedere, nu mai contează, nu mai ești român adevărat, din sânge de român adevărat, nu mai ești, adică, și vin oamenii și zic, bă, dar ce te interesează pe tine, nu știu ce. Păi încerc să fac foarte mare awareness pentru România, încerc să discut cu toate persoanele astea în Twitter, să le dau comentarii, ok? Inclusiv lui Elon, inclusiv lui Mario Nafal, acum care a luat interviul lui Călin Georgescu și încearcă desigur să susțină partea asta naționalistă, nu? Prin Elon Musk, nu? Că are probabil mandat de la Elon Musk și probabil bani, nu știu, că îți dai seama că persoane de genul ăsta din media nu vin pe degeaba, adică asta e destul de clar, ar trebui să vă intre bine în cap, indiferent că ia interviul lui Georgescu, indiferent că ia interviul lui Nicușor Dan, nimeni din afară nu vine să dea 2 lei pe tine până că nu să dă birul, știi, adică sau să dă ceva, știi, la zona asta, pe zona asta. Deci bun, deci nu ești român adevărat dacă nu trăiești în România. O inepție foarte, foarte mare și am reamintit tuturor că înainte să candideze Georgescu a stat 8 ani în Austria, adică asta e o chestie publică, se poate vedea. Deci a stat în Austria 8 ani de zile, nu? Asta înseamnă că eu stând de 6, mai am 2 ani, nu? Care s-ar pupa foarte bine cu 35 și pot să candidez și eu. Adică și atunci ar putea să fiu și eu băgat în categoria de român adevărat. Că până acum nu poți, adică nu poți să stai în Olanda sau în orice țară în afară de România și să reprezinți România cu pasiune, ok? Adică mie îmi place România, sunt foarte atașat, vreau ca România să prospere, dacă n-ați văzut asta pe live-urile astea până acum îmi pare rău, adică dacă voi considerați că eu vreau rău României sau a românilor sau a cetățenilor sau a comunității, îmi pare rău, adică dacă ați stat pe toate live-urile astea și asta e concluzia pe care ați tras, îmi pare rău, dar eu sunt foarte naționalist la modul decent, la modul real, adică vreau o schimbare bună pentru România, nu vreau ca România să pice în influențe greșite, ok? Și o să continui treaba asta, deoarece acolo se duce lupta se duce în online în momentul de față și de asta am lăsat un comentariu lui Elon, care desigur nu dă 2 lei pe comentariul ăla, deoarece era un comentariu foarte bun și imediat vi-l arăt. Aici dacă mergem pe X și mulți dintre voi dacă nu aveți cont de X, mergeți pe X, deoarece acolo, dacă vreți cumva să reprezentați România, nu poate Daniel Niță singur, și voi, comentarii, chestii lăsați, la Elon, la ăla, acolo e treaba, dacă vrei ca Elon să înțeleagă poate mai multe despre România, ce se întâmplă aici și ce cu țara asta și ce naiba se întâmplă, așa poți să faci awareness, că lui îi pasă, nu-i pasă, nu știu acum, îți dai seama, nu pot să știu sigur dacă îi pasă sau nu, dar hai să vedem. Ce comentariu am lăsat aici lui Elon Musk, care a prins vizibilitate destul de mare. Vizibilitate destul de mare cu 1,3k like-uri aici, vreo 50.000 de views aici în zona asta, îl puteți vedea și voi. Elon Musk a dat aici un retweet, a zis Romania deserves its own sovereignty, zice aici, sovereignty, zice Elon Musk, da? Romania deserves its own sovereignty. Deci România trebuie să fie un stat suveran, dacă e să o traducem pe românește, asta ne zice aici Elon Musk, dând desigur retweet la acest post în care zice Breaking, Călin Georgescu announces that on his first day as president he will ban the entire Soros network in Romania, okay? We have ways to do this, we know who they are, it's very clear. Vezi, mesajul de genul ăsta e ca și cum ar ce Curtea Constituțională, anulăm alegerile că avem un actor statal care a intervenit. Asta zice și Georgescu aici, we have ways to do this. Ok, care sunt?
We know who they are. Ok, cine sunt? Dă-ne și nouă lista. It's very clear. Acum, că sunt influențe de la Soros și în România, sunt în orice țară. Da, și ar trebui să nu fie atât de mari influențe de la Soros, nu? Bun, în România. Și dați de acord, dacă există, să fie spulberea să plece. Dar în mare parte, cine? Adică și eu puteam să vin să zic, da, există influențe, știm, facem, dregem. Ok, bine, dar mai departe, ok. Bun, deci a dat Elon aici retweet la partea asta. Deci a dat retweet. Teoria mea e că e pe feeling-ul lui, e pe feeling-ul ăsta naționalist și îi place. Adică îi place orice. Dacă ar fi cineva împotriva globaliștilor și un porc, dacă ar fi, probabil i-ar da retweet. Bă, un porc candidează în România. E antiglobalist? Este. Retweet, îl ducem. De asta da și la AfD, nu? Partidul extremist din Germania. Nu? De asta i-a și dat, că încearcă, desigur, să ducă tot valul din SUA, să-l ducă și în Europeană și să slăbească într-un fel în Europeană, nu? Prin asta, deoarece Uniunea Europeană nu este SUA. Uniunea Europeană nu are state. Uniunea Europeană are țări, ceea ce o diferență destul de mare. Uniunea Europeană, dacă e deșteaptă, eu am stat cu mulți ani de zile, formau și ei același lucru, dar s-au mișcat greu. Uniunea Europeană este grea, pe România n-au vrut să o bage în Schengen, pe ea nu, unii sunt paria, unii sunt buni. Statele Unite, ca și numele, Statele Unite, sunt unite. Ar trebui și Europa să facă ceva similar. Statele Unite ale Europei sau ceva de genul ăsta și atunci ar putea avea o șansă destul de mare să se miște undeva, nu? Și dezbinarea asta pe care se încearcă în momentul de față nu ar mai fi la nivelul ăsta. Bun. Bun. Deci destul de clar că are vizibilitate Georgescu în momentul de față din SUA, că-ți place, că nu-ți place, e irelevant în momentul de față, o are, adică clar o are. Clar o are, deoarece are până Elon Musk, are prin Mario, care este desigur foarte apropiat de Elon Musk, are, adică s-a ajuns unde trebuie și ăia au dat ordinul. Acum vedem cât de sus se duce ordinul, da? Clar că ceva discuții au fost acolo. Bloomberg a zis mai devreme că l-ar lăsa, că s-ar face, să zicem, mare tevatură să-l lase pe Georgescu să candideze din Statele Unite. Clar e ceva adevăr acolo, că a fost o chestie informală, probabil, și nimic formal, da. Dar dacă te uiți la Elon, dacă te uiți la J.D. Vance, care a zis că uite ce s-a întâmplat în România, a venit și ne-a luat aici la rost, știi? Vine și Mario, vine și Elon, vine și J.D. Vance, ne ia la rost toată lumea pe România, vizibilitate bună, numai că polițienii noștri nu știu să profite de această vizibilitate. Să ascund pe acolo. Bă, ai vizibilitate. Folosește-o într-un fel în avantajul României. Bun, revenind aici, având în vedere că era ceva vizibilitate pentru România, am lăsat această postare aici. Hey Elon, if that's the case, why is US not involved more in Romania? Am zis eu aici. Adică de ce Statele Unite nu este implicată mai mult în România? Nu doar la nivel de vorbe, ci la nivel de propagandă, cum a făcut administrația precedentă. Fix asta am zis. And I don't mean what the previous administration did, which was mainly propaganda and no action. Why is not US making a real change in Romania through a deal that can benefit both nations aici? Adică un deal pare să aibă beneficiu pentru ambele, să zicem așa. Acum, îți dai seama, e greu pentru Elon să facă un deal cu ăștia care sunt acum. E greu, pentru că e pe alt val în mare parte, nu? E destul de greu și pentru Trump să înțeleagă momentan situația, iar cei care conduc România în momentul de față nu fac un efort cumva să colaboreze cu Trump sau să vorbească cu Trump sau absolut nimic. Adică n-am văzut nimic să vorbească cu Trump. El face dealuri individual. Hai să o destul de clar. Băi, eu nu fac dealuri cu Uniunea Europeană, nu mă interesează. Eu fac dealuri cu Ungaria, eu fac dealuri cu România dacă vrea, eu fac dealuri cu... Adică, băi, nu interesează Uniunea Europeană. Pentru că vreau să o destrame, asta e destul de clar. Interesează țări individuale, ok? Țări individuale. Și așa poți să vorbești cu Trump, la nivelul ăla. Nu poți să vorbești noi din Uniunea Europeană, România. Nu, trebuie să vorbești la nivel individual, de diplomație individuală. Bun. Am zis așa, Romania has world-class IT hubs, cybersecurity and human talent, and it can be one of the best places for a company like Tesla to operate or others. Adică ar putea veni Tesla să aibă aici. De ce să aibă în Germania, de ce să n aibă în România? Acum... se bate cap în cap. Nu știu dacă Georgescu, de exemplu, ar fi de acord. Acum că e partener SUA, poate da, dar trebuie întrebat. Că în trecut a zis să nu mai avem nu știu ce, să avem doar în România, doar pe România. Da, un parteneriat cu SUA în care Tesla ar putea veni în România, cred că ar fi bun, nu ar fi benefic. Bun, am zis așa, US can have its own tech hub in Eastern Europe, based in Romania, adică ar putea avea un tech de hub aici. Noi suntem foarte calificați pe partea asta. Romania can support US economic policies in the EU and facilitate American exports.
care e destul de clar, and offers tax incentives for US investors, investitorii din SUA. Adică pentru ca România, deci România dă ceva, SUA dă ceva înapoi, nu? Noi aici o să zicem ok, da, știm politicile SUA, ne ducem la Uniunea Europeană și suntem cumva un avocat pentru Statele Unite, nu? În zona asta. Am zis că already a lot of top companies like Oracle are here in Romania for years and they really like it, maybe something to consider, especially for future AI development and lower cost. Deja companii mari, gen Oracle și Hewlett Packard și alte, de exemplu la Oracle am lucrat și eu. Deci sunt companii mari aici în România care deja activează de mulți ani de zile și le place aici. In relation to NATO, am zis spending, in relation to NATO spending, Romania already is at 2.2 higher than other European nations. The deal was made under Trump. Știm foarte bine când a fost domnul Iohannis chemat de Donald Trump și a zis, da, domnule, noi România ridicăm bugetul pe NATO, noi deja am făcut asta în avans, dacă țineți minte, cred că 2017 a fost, nici nu mai știu când a fost Klaus Iohannis la Donald Trump. Și am zis aici, under Donald Trump last term, big win, nu? Big win, ca să fie pe treabă. Also, this year will make it 2.6, adică noi 2,6% din GDP o să avem pe partea asta de NATO în 2020, în 2025 Trump vrea 4, iar probabil se va face, probabil la un moment dat 4, deoarece clar a zis asta și Rutte, care este șeful NATO. In relation to resources, we are a key energy hub in Eastern Europe by producing a lot of natural gas from the Black Sea, and we can make a deal in which US companies can get to invest in the infrastructure and benefit from a lower prices and help Romania with technology. Avem foarte multe gaze. Noi nu știu cum avem prețurile la gaze atât de mari când în Marea Neagră avem foarte mult gaz. Poate nu știm să le exploatăm. Poate să fie un deal acolo în care ne dau tehnologii și noi exploatăm gazele, destul de clar. Romania can be a huge win for Trump and the biggest faster growing country in Eastern Europe and the best ally for United States and also for EU. I-am zis aici lui Elon Musk. Voi puteți pentru vizibilitate să dați comentarii, să-i dați tag lui Elon Musk, poate la un moment dat o să vadă postarea asta, cine știe. Aici. Bun, și am zis că România poate să fie, și am stat mai zis, poate să fie o țară foarte mare în estul Europei, dar numai prin a colabora. Nu poți să te izolezi, adică n-ai cum. Trebuie și cu Uniunea Europeană un pic, dar trebuie și cu SUA în mare măsură să ai colaborare, doar ce România nu poate singură, asta este clar. Și am zis că și pentru Tesla ar fi bine. It would be a great place to build the next Tesla Gigahub, which will be way cheaper than the one you have in Germany and way more quality because Romania has cheaper energy and also rare minerals. Noi avem minerale destul de rare, de la aur și la alte chestii pe care se pot folosi chiar în mașini. Bun. Maybe you should come visit at some point and bring Donald Trump as well when the conditions will be better. Cheers. Cine știe, poate la un moment dat, dacă poate câștigă Georgescu, poate SUA se va uita mai mult la România. Asta dacă, de exemplu, România va fi de acord să facă un parteneriat cu SUA la modul ăsta. Și speranța asta e că dacă ar câștiga Georgescu la un moment dat, să poți să ai o colaborare mai bună cu SUA, dar să nu fii în extrema în care să zice și în Uniunea Europeană sau din NATO. În niciun caz. Adică în niciun caz. Georgescu, dacă o să câștige, trebuie să fie într-un fel un Orban mai bun. Asta aș vrea de la el personal. Adică dacă câștigă, să fie un Orban mai bun. Deoarece dacă te uiți ce se întâmplă în Ungaria, ea nu trăiesc prea bine. Adică cetățenii nu trăiesc prea bine. Ca o vizibilitate externă, te doare undeva dacă tu n-ai bani să mănânci, n-ai infrastructură și n-ai alte chestii. Te doare undeva, știi, dacă nu le ai. Deci Georgescu trebuie să fie mult mai bun decât ce am văzut până acum de la Orban. Adică Orban nu-mi place. Nu e deloc ce trebuie din punctul meu de vedere Orban. Deci Georgescu, dacă ar câștiga, ar trebui să fie mult peste Orban. Dar probabil va fi un fel de Orban din punctul meu de vedere mai bun, sper, pentru România. Bun. Bun. Mai departe, dați-mi și mie un bip când ajungem la el să-i analiză clip. Imediat ajungem și acolo, stați fără grijă, live-ul este destul de lung. Bun, deci ca să vedeți postarea asta, intrați la mine pe Twitter sau intrați la Elon aici, de pe 18 februarie această postare o puteți găsi aici. Lumea zice să nu mai mă milogesc, nu se milogește nimeni, am și zis, e vorba de vizibilitate de care România are nevoie.
iar politicienii de la noi nu pot crea această vizibilitate. Nu sunt. Unde sunt? Zi-mi tu un politician care a dat aici, unul mai mare, nu știu, e unde e Ciolacu? Unde sunt ăștia? Adică unde sunt, mă? Unde sunt? Unde e președintele României? Bolojan, unde e? Unde e? Dă-i scroll, unde e? L-ai văzut aici în comentarii să zică, da, bă, Elon, nu e bine. Nu e bine. Adică pur și simplu nu există opoziție. Nu există opoziție, nu există alte idei, nu există altă vizibilitate. Asta e, trebuie făcută. Bun. Bun. Toți erați haters copii și acum sunteți toți copii. Eu nu sunt copii. Probabil se va lista, am auzit, mâine pe network. Acum vedem ce se întâmplă și la ce va fi listarea. Probabil din punctul meu de vedere la câțiva cenți. Măcar se listează. Doamne ajută, eu sunt foarte bucuros ca multă lume să facă bani. Numai că nu așa merge. Numai că nu așa merge de obicei. Bun. Stau dacă va fi desigur Pi listat la un preț mai mare, o să aveți foarte puțin Pi, că așa merge treaba. Bun, Pi, bro, minează Bolojan la maxim. Georgescu o să fie cel mai bun din Europa. Să dea domnul, toată lumea vrea. Dacă câștigă Georgescu să fie cel mai bun, România să fie cea mai bună și să aibă comunicare bună cu Statele Unite și cu Uniunea Europeană. Asta vrem. Nu vrem să ne izolăm. Nu vrem la ruși. Adică e destul de clar. Nu vrem în zona aia, că a mai fost. Adică a mai fost acolo și nu ne-a plăcut. Bun. În cazul lui Marea Neagră e deja concesionat, șefule. Știu că este concesionat. Știu că este concesionat. Asta nu înseamnă că nu putem avea un cuvânt de spus, nu? Având în vedere că pe teritoriul nostru. Bolojan e acum în Franța, vizită cu Macron. E bine, vedem dacă cumva face ceva acolo. Dacă vine cu ceva de acolo, ar fi bine. Dar cu Trump nu, nimeni din România nu vrea, decât Georgescu vrea cu Trump momentan. Și e cartea câștigătoare, dacă mă întreb pe mine. Deci Uniunea Europeană e la pământ. Cartea câștigătoare, dacă vrei să ai un aliat ca lumea, ca să câștigi alegerile, e Trump. Aia e, fie că îți place, fie că nu. Daniel, prea multă politică, prea puțin cripto. Ajungem și la cripto imediat. Ne uităm la Bitcoin, care nu face absolut nimic în momentul de față decât să stea în lateral. Ne uităm aici pe grafic imediat. Bun. Pe grafic 96.222 în momentul de față pentru BTC. De aici, din februarie, de când a picat în range-ul ăsta de pe 3, în care am avut marea aia capitulare și pentru altcoin, nu a făcut nimic decât de multe zile să stea în lateral aici și absolut nimic. Încercase să meargă spre targetul ăsta de aici de 91.000, n-a reușit, deoarece a venit Saylor și a zis că strânge din nou vreo 2 miliarde să cumpere mai mult Bitcoin. Pare că fără Saylor Bitcoin e un pic pierdut sau măcar n-are încă suficienți cumpărători pe termen scurt. Pe termen lung probabil o să aibă, dar pe termen scurt nu are atât de mulți. Bitcoin, vă reamintesc că am vândut la 103.000, 20% din poziția rămasă de BTC și acum sunt în așteptare aici, dar din punctul meu de vedere în continuare bullish, probabil vom mai vedea încă un leg up aici pentru BTC. Okay? Dar am făcut un hedge aici în zona asta, ceea ce era normal având în vedere prețul mediu pe care l-am avut destul de bun pe acest bear. Excludem bearurile din trecut de aici în care am fost implicat în piață, doar de aici undeva la 20.000, preț mediu undeva la 21.000. Dominanța în continuare, dacă ne uităm și facem un mic overview pe cripto aici, ne uităm un pic la dominanță. Dominanța în continuare se vorbește în regiunea asta de 61%, dar pare că nu mai e atât de activă și atât de extra bullish după week-ul ăsta pe care ți l-a pus aici în regiunea de 64%. Iar luna februarie, mai ales februarie-martie, make it or break it pentru altcoin, deoarece ar trebui să aibă într-un fel o reacție, mai ales până la final de martie, dar poate și luna asta februarie, deoarece shorturile se tot strâng în materie de cripto. Am văzut pe Twitter mulți care sunt foarte bearish și shortează în momentul de față, ceea ce inevitabil va duce la un short squeeze. Okay? Doar și toată lumea acum vrea să shorteze cripto, de la Solana la altele. Vorbim despre Solana imediat. E posibil să se fi terminat un pic această zonă de meme coinuri, iar Solana va avea de pierdut, nu? Mai ales că vine o deblocare destul de mare pentru Solana în martie, câteva miliarde. Chiar dacă n-ai o deblocare atât de mare din total supply, e destul de mare la nivel de bani, da? De sumă de bani deblocată pe Solana, e destul de posibil cumva trendul să se schimbe și sperăm ca cumva trendul de meme-uri să se termine până când nu se va termina
acest trend de păcănele, dacă e să le luăm așa pe majoritatea, nu poți avea un raliu pe utility. Dar cum ziceam, utility trebuie să vină și cu ceva din spate, adică trebuie să vină cu ceva mai puternic din spate, cu mai multă utilitate, cum îi zice și numele, ca să poți cumva să zici, bă, utilitate. De exemplu, poți face caz de aceste meme coinuri într-un fel ca penny stocks-urile, dacă știți, acele companii foarte, foarte mici pe care le-a tranzacționa Wolf of Wall Street, dacă mai țineți minte, pe acele pink sheets. Fix astea sunt. Dacă e să faci un macro între meme coinuri și să faci o comparație între meme coinuri și bursa americană, pe bursa americană ai și acolo meme coinuri, ele sunt penny stocks, nu? În care tu la fel au urcări, căderi, vezi, minus 90 plus 100, urcări de genul ăsta, corect, destul de mari. Dar pe bursă ai niște companii mari, ai niște companii care au utilitate și acolo îți dai seama că mare parte din capital se duce, spre osebire de cripto, care da, în continuare mare parte din capital e în partea de utility, dar ai și acum capital destul de mare din punctul meu de vedere în zona de meme-uri. De ce? Pentru că utility nu performează ce ar trebui să performeze în momentul de față. Deci cauză și efect. Cred că se va schimba? Da. Cred că se va schimba în perioada viitoare, iar Ethereum pare că arată cât de cât putere. Poți să urăști Ethereum, poți să urăști Ethereum fără Ethereum să crească, partea de utility nu o să aibă rezultate prea mari. Nici dominanța nu o să pice, nici altcoin season nu o să vină. Există un hopium în momentul de față, hopium se numește acea speranță mare pe care ți-o dă, nu știu, ceva, un grafic. Acel grafic este Litecoin. Și hai să ne uităm un pic la el, dacă tot am ajuns aici, ia să ne uităm unde este Litecoin. Acum, Litecoin poate să crească din două direcții aici și imediat vă zic, ca să nu ne îmbătăm cu apă rece. Ok, bun. Litecoin. Dacă ne uităm la Litecoin, arată destul de bine, pare pregătit. Nu numai Litecoin, trebuie să ne uităm și la Monero, de exemplu, la Dinocoins, la aceste monede dinozauri, dacă e să le luăm așa. Dacă ne uităm aici, 2017 al coin season, când am urcat peste 134, 145 regiunea asta de aici, ai avut altcoin season în 2017, cu toate că ai mai avut și aici înainte, aici ai avut două părți de altcoin season în 2017, același lucru ca în 2025, primul an după halving, adică primul an după halving. Bun, 2021 același lucru, primul an după halving, ai avut aici în decembrie, a urcat peste regiunea de 131-140, a testat 195, a găsit suport în 130, s-a dus mai departe altcoin season, ok? Restul e istorie. Pe urmă, nimic. Din nou la 4 ani distanță, aici dacă ne uităm 2021-2025, același lucru, 2025 primul an după halving, avem aici din nou Litecoin care e în $135. Urcarea nivelul ăsta ar putea fi zona în care riscul revine. Cam asta îți arată un pic că riscul ar putea reveni. Acum e posibil să fie un pic fake aici din perspectiva faptului că sunt știri în piață că ar putea veni un ETF pentru Litecoin și de asta poate crește pe nivelul ăsta de aici. Vedem. Acum, hai să ne uităm și la Monero, care are același lucru. Monero, aceste monede dinozauri îți arată un pic riscul, deoarece ele de obicei performează doar în momentul când riscul e aproape să revină în piață. Dacă ne uităm la Monero, același lucru, vezi? Dacă ne uităm la Monero aici, dacă să găsim un grafic mai bun pe Kraken aici. Același lucru dacă te uiți la Monero. Adică nu e doar Litecoin aici, pare că e și Monero dacă te uiți. Același lucru, vedem 2020 când a început să urce aici, ai avut o dată ce a urcat peste 181, aici ai avut altcoin season. Din nou, ăsta e deja peste 181 aici. Pare că din nou vrea să meargă în 341. Pare că asta chiar vor face all-time high, dacă mă întreb pe mine. Dacă te uiți la Monero, aici, care mulți zic că acum este adevăratul Bitcoin, pentru că ăsta e de fapt private și nu e atât de controlat cum e controlat Bitcoin în momentul de față prin ETF-uri și alte zone. Ăsta pare că pregătește ceva foarte, foarte bun aici. Pare că și Litecoin și Monero sunt acolo. Deci zona de hopium e pe jumate, să zicem, dacă e să o luăm așa, dar e acolo, pentru că pare că vezi o revenire a riscului cât de cât, ok? Acum, asta e începutul finalului. Când asta performează, ești de obicei spre un final, dar mare parte din gain-urile pe altcoin vin într-o lună, 2-3. Adică când asta îți fac, de exemplu, ăsta îți face un nou top aici, în regiunea asta, nu știu, 500, 700, 1000, habar n-am. În range-ul ăsta ar putea fi 2-3 luni de zile în care să ai zona de altcoin. Deci există în continuare. Plus sentimentul. Sentimentul este foarte scăzut. S-a vomitat pe tastatură destul de mult, ceea ce asta îți arată că, desigur, ești aproape de un bată mai devreme sau mai târziu, că nimic nu scade la infinit și nimic nu crește la infinit și ești aproape de o regiune în care oamenii nu mai au răbdare și mulți au plecat, au vândut și tot așa.
Ca și în cazul 2020 pe corecția respectivă înainte de altcoin season, am văzut COVID crash-ul în care n-a mai sperat nimeni. Pare că venim într-un fel în zona aia în care speranțele cumva nu mai sunt atât de mari cât erau în trecut, ok? Cum erau, de exemplu, anul trecut, când da, ai avut oricare pe altcoin-uri, dar nu suficientă pentru a spera la acel altcoin season. Acum, altcoin season-ul vine, e inevitabil, vine pentru toată piața? Nu. Altcoin season înseamnă risk on. Dacă e să o luăm, să o dăm la o parte altcoin season, înseamnă risk on. Adică piața este în risk on. A făcut bani din Bitcoin, nu mai poate Bitcoin mai sus, Ethereum, nu mai poate nici Ethereum, urcă 5.000, whatever. Nu mai poate nici aia, te duci în zona mai speculativă, deoarece vrei mai mult în zona aia, ok? Când nu mai ai nici meme-urile care pare că sunt și ele pe final, ceea ce este de bine la nivelul ăsta, după ce Milei a dat rug pull. Băi, imaginați-vă ce demență, câteodată zici, băi, chiar matrice, adică câteodată când te trezești dimineața și mamă, ce s-a mai întâmplat? Ce a mai făcut Trump? Ce a mai făcut Elon? Ce s-a mai întâmplat în România? Ce a mai anulat ceva? A mai picat ceva? Iar roșu, iar vine Milei, ce n-a mai lansat un meme coin? După Trump a lansat și Milei un meme coin, Libra. Și a fost păcălit de o entitate care a ajutat și la lansarea memecoinului Melania și multe altele. Iar cel care a lansat memecoinul respectiv stă acum pe 100 și ceva de milioane. A făcut Cofizila, video cu el, în care a zis că da, stau pe 100 de milioane, am făcut lucruri nasoale, whatever. Adică omul pentru ce a zis acolo putea să ia mulți ani de pârnaie, pur și simplu. Bun. Deci, dar problema cu Solana, așa am mai zis-o, nu e doar că vinde blocările, nu e doar asta. E și faptul că odată ce memecoinurile care fac mare parte din tranzacționarea pe Solana din momentul de față și ea are mare parte din tranzacționarea asta pe care o vedem în momentul de față mare, ok? Odată ce memecoinurile pică, o să tragă foarte mult în jos Solana. De ce? Păi, numai băiatul ăla stătea pe 100 și ceva de milioane în momentul de față în Solana. Imaginați-vă, adică banii se duc la scamerii vând. Similar cum s-a întâmplat, și vă ziceam, similar cum s-a întâmplat cu ETH. Și asta am zis, băi, ETH, mai slow în momentul de față, nu urcări atât de mari, dar pe termen lung e bine, doar ce se detașează de zona de casino. Asta vrei. Utilitatea așa cum e ea, n-ai avut atât de multă, să zicem, în ultimii 3 ani. De când ETH a făcut DeFi-ul, ai venit cu utilitatea, n-ai mai crescut atât de mult. În background ai mai lucrat, dar puțin, ok, puțin. Dar așa cum e ea, s-a detașat de zona de meme-uri, s-a detașat de zona respectivă de casino și un pic încearcă spre zona de tokenizare, spre zona de lucruri mai reale, spre alte zone încearcă ETH și în momentul de față, ceea ce pe termen scurt nu e benefic, deoarece toată lumea se duce pe memecoin și face tranzacții. Dar Ethereum și-a învățat povestea din 2017, când la fel ICO-urile, NFT-urile, mulți scammer și acolo au pus mâna pe ETH foarte, foarte mult. ETH s-a dus sus foarte, foarte rapid și apoi ai văzut cădere foarte, foarte mare pentru ETH. Pentru că ei au vândut ETH-ul în momentul când a început bear-ul. Crezi că va fi diferit pentru Solana? Nu, în niciun caz. Când lucrurile se vor diminua din perspectiva tranzacțiilor și a memecoinurilor, va păți același lucru. Pentru că n-are cum să nu pățească. Adică oricine să-mi bate cu apă rece, îmi pare rău, dar Solana, am și zis-o, să o cumpăr peste $200 sau chiar peste $100, nu e value, adică nu e. Se părea value sub 50, sub $20. Acum nu e, ești într-o zonă foarte, foarte risky în materie de Solana, iar mai e o chestie, mai e și SUI acolo, adică, ok, ai ETH care încearcă, mai e și SUI care, da, vine puternic din spate, pe alte zone, nu doar pe memecoine, vine și pe utility un pic. Deci ai mai multe chestii acolo care ar putea duce Solana o încetinire și dacă te uiți la Solana, Sol ETH aici. Bun. Sol ETH. Dacă te uiți aici, poți să zici că nu arată fitness nici versus ETH. Dacă te uiți la ETH, vorbim despre ETH și am o teorie despre ETH și în continuare cred că la un moment dat se va detașa. S-a detașat Bitcoin de toată piața de cripto, se va detașa și ETH. Probabil și de ciclu de bear market. E posibil să ai. Care ar mai fi durerea mare în următorii ani? Păi următorii ani ar fi durerea mare. După ce toată piața n-a avut expunere deloc aproape în Bitcoin, iar Bitcoin a crescut de la 20.000, 15.000, unde a fost în 100.000, o creștere destul de bună pentru investitorii în Bitcoin, care mie mi-a plăcut, adică am făcut ceva bani cu BTC și încă am poziția de BTC. Următoarea durere ar fi
toată lumea vrea BTC în momentul de față să bage pe BTC. Următoarea durere ar fi BTC să nu performeze, să performeze ETH în următorul 2 ani, nici Solana și nici poate alte altcoin-uri să nu performeze și să performeze ETH, cu similar cum a performat Bitcoin, acum să performeze în următorii 2 ani, ETH ar fi o durere mare. De ce? Mare parte din piață este subinvestită în ETH. Și puteți întrebarea pe chat, cât aveți voi în ETH? Cât? Îți zic eu, majoritatea aveți din nou în altcoin-uri. Și vă ziceam, nu este o idee bună să aveți tot portofoliul în altcoin-uri. Dacă l-aveți, e ok, aveți riscul mai mare, dar nu e o idee bună. E cumva să ai un hedge în ETH, în Bitcoin sau în Big Caps, care Big Caps s-au ținut bine. Indiferent ce ai zice, s-au ținut bine dacă e Big Caps, adică top 50, s-au ținut decent. Top 50 față de restul care au avut căderi foarte, foarte mari după. Nu zic să nu intri acolo, dar procentaj mai mic din portofoliu, nu bagi tot într-una și gata, la face. Și apoi zici, a picat 80% și e un scam. Păi da, e, pentru că ai volatilitate, desigur, pe capitalizările mai mici. Bun, deci ETH-ul, probabil și ETH-ul, deja oricum s-a detașat. Nu că ETH-ul s-a detașat numai de Bitcoin, s-a detașat și de toată piața. Adică pur și simplu ETH-ul face ceva diferit. Poți să o vezi ca bine, poți să o vezi ca rău. A fost rău până acum, dar poate să fie bine. Poate să fie bine în momentul în care vine bear market-ul, Solana să ducă foarte mult în jos și Bitcoin să pice, poți să vezi ETH că nu pic. Să stea în lateral să detașeze un pic, deoarece lichiditatea va avea un flux diferit în perioada viitoare din materie de aceste ETF-uri și acești bani instituționali care au tot intrat în ETH și s-a tot acumulat ETH de o lungă perioadă. Okay? Deci clar că ETH va avea drumul ei, singular, mai devreme sau mai târziu în această piață. Dacă investești în ETH, cumva faci un hedge cu celelalte monede în momentul de față, ceea ce e absolut normal pentru un investitor calificat cu ceva experiență să facă chestii de genul ăsta. Și te uiți la asta și zici, bă, da, performa bine, dar mai ține? Asta e. Întrebarea pentru Solana este acele deblocări care vin. Faptul că s-a cumpărat foarte, foarte mult OTC în regiunile de jos aici. Investitorii trebuie să vândă și ei la un moment dat, nu? Din Solana. Și mai e întrebarea dacă Solana poate să migreze din sfera de casino în sfera de utility. Poate? Asta e întrebarea. Poate să migreze din sfera respectivă în sfera aia? Astea sunt întrebările tale pentru investitori în Solana, de exemplu. Eu încă mai am în Solana, dar mă gândesc să mai mut ceva dacă cumva pică sub regiunea de 0053 aici. Probabil în ETH voi mai muta ceva. A performat foarte bine. Media la 10, o medie destul de bună pentru Solana, pentru mine. Dar acum pare din nou aici. Week-ul ăsta mă neliniștește un pic și cum performează aici un pic ciudat. Acum a mai arătat rău și aici. Dacă mai țineți minte, și aici a mai arătat un pic greu, dar mereu și-a găsit suportul. Vedem acum dacă e cumva diferit de data asta în materie de Solana ETH. Dar dacă te uiți la oscilator și la tot aici, pare că da, pare că ești în zona în care e pe final, să zicem, acest raliu pentru Solana versus ETH sau versus alte asset-uri și o rocadă a lichidității pare că este inevitabilă, că se întâmplă acum sau în 3 luni, pare inevitabilă în momentul de față dintre Solana și ETH sau alte monede. Swing în continuare destul de puternic, adică destul de puternic sui. Okay? Bun. De ce? Aici pentru că am zis Milley, Trump, toate astea nociv pentru Solana, deoarece mulți scammer pun mâna pe foarte mult în Solana și dacă ne uităm la Solana, aici mulți o șortează. Teoria mea e că nu va pica rău acum. Dacă te uiți aici, toată lumea ar șorta-o, nu aici gata, s-a terminat, ți-a făcut aici fake-out peste nivelurile astea două. E posibil Solana să facă asta. Ok? Și să șocheze încă o dată. De ce? Păi se strâng multe boții de short aici, crezând că ăsta e topul, mulți vor să prinde topul, posibil să ducă aici, să le mai dea într-un fel, să zicem, apă la moară, că s-a terminat și apoi să-ți facă asta. Să-ți facă un ultim high aici, să-ți lichideze shorții și de-abia apoi să facă asta. Okay? Am mai văzut asta de foarte, foarte multe ori de la cripto, inclusiv de la Bitcoin, inclusiv de la mai multe. Dar da, nu, n-a shorta acum neapărat Solana aici, sau că a shorta și încerca un stop loss, desigur, peste regiunea asta, destul de clar, aici. Pentru Solana arată bearish, da, arată că ți-a picat regiunea de 189-190, asta era zona ta de trend, ai încercat 2 evadări aici, n-ai putut și te-ai întors în trend. De obicei e bearish, de obicei retestezi măcar regiunea asta de aici pentru Solana, dar e posibil să o retestezi, e posibil din nou să strângă shorții aici crezând că se duce în 50, că următorul nivel ar fi 50, ar fi mai un pic aici în 80, dar realist vorbind ar fi regiunea asta de aici de 50-53.
Și apoi, când toată lumea zice gata să duce aici, să-ți facă un ultim hai să-ți lichideze pozițiile de short care se strâng în momentul de față foarte, foarte puternic și apoi, de fapt, să-ți facă mutarea asta. E o posibilitate aici pentru Solana. Dacă face asta, o să vând. Pe următorul raliu, sper eu să ducă spre 350-400 aici, o să vând. O să vând cu două mâini aici la Solana, deoarece cred că da, poate să mai pregătește un exit pump, da, cred că e pe final, ok. Cred că e pe final aici, ceea ce privește Solana. Foarte greu să țină. Foarte greu să țină performanța asta. Acum, sunt șanse ca cine știe să facă switch din zona de casino în zona de utility reală și în toate zonele alea și atunci, da, poți să observi o continuare creștere aici pentru Solana, dar a performat destul de bine aici în ultima perioadă, mai ales versus ETH. Care ETH nimeni nu mai vrea. Cum n-a vrut nimeni Solana aici, nimeni nu mai vrea ETH acum. Adică, pur și simplu e spălare pe creier aici pentru retail. Retailul care își pierde toți banii tranzacționând pe meme coinuri sau pe unele altcoinuri în care își bagă prea mulți bani decât ar trebui să-și bage inițial în ele și între timp ETH și acumulat de instituționale aici. La un moment dat vor da drumul, îți dai seama, și la ETH când vor considera de rigoare. Dacă ne uităm aici, încearcă un bottom, rămâne de văzut dacă ăsta este bottom-ul la 2167, șansele cresc aici pentru ETH, la fel e posibil să ai un short squeeze mai devreme sau mai târziu și de la ETH aici în regiunea asta. După aceea a stat în lateral foarte, foarte tare. Mi-am și de Bitcoin la 30-25 de mii. Dacă vă mai amintiți regiunea aia în care Bitcoin, ne uităm imediat, în care Bitcoin a testat 28-30 de mii, s-a întors în 25 de mii de mai multe ori. Toată piața bearish se întoarce aici la 1500 sau 1900 acum pentru ETH, pentru Bitcoin era la 19.000 sau 18.000. A mai zăbovit și apoi s-a pus un dildo peste regiunea asta de aici, s-a dus mult mai sus. M-ar șoca la ETH ceva de genul ăsta, nu, dar mutarea probabil va fi rapidă dacă se va întâmpla pentru ETH aici. Acum, dacă nu mai crezi în ETH are și ea problemele ei. Vine cu un upgrade acum, asta e destul de clar. Vine cu un upgrade în următoarea perioadă ETH care va face lucrurile mai stabile, tranzacțiile mai bune, multe chestii aici. Pentru ETH ar fi să rămână într-un fel în spatele SUI și în spatele Solana din punct de vedere al adopției și atunci da, ar fi o problemă reală, dar nici atunci nu o văd. Nu o văd pentru că deja s-a acumulat foarte mult ETH. ETH probabil va fi similar traiectoria cu Bitcoin, indiferent de ce faci. Adică indiferent că își crește tranzacțiile, eu cred că indiferent pe partea asta, pe mutarea asta care urmează, nu cred că va fi din materie că domnule performează mai bine decât Solana sau irelevant. Cred că e pur și simplu cine a acumulat-o până acum. Și poți să vezi cine a acumulat-o până acum. Fondul lui Trump, BlackRock și băieții mari. Adică acum a acumulat și Bitcoin. Deci e destul de clar că e șansa bună să ai o reacție foarte bullish similară ca Bitcoin și pe ETH aici. Acum, nu știu cât v-ar ajuta pe mulți dintre voi dacă ETH s-a duce la 10.000. Nu știu cât, că asta e întrebarea. Piața întotdeauna face acel lucru să fie mai dureros pentru majoritate. Majoritatea n-a avut Bitcoin, majoritatea n-are ETH și în momentul de față, sau foarte puțin. Și în momentul când va urca, din nou va fi hate, că poate va urca doar aia, cum a urcat doar Bitcoin. Băi, e hate că a urcat doar Solana, de exemplu, sau că a urcat doar ETH. Posibil să fie același hate când va urca ETH. Și mulți dintre voi să nu fiți fericiți, pentru că nu urcă nu știu ce altcoin. Dar dinamica a fost când ETH a urcat aici. Okay? Trebuie să ne uităm și la dinamica de piață. Când a urcat ETH aici, a avut pump-ul din zilele trecute, s-a dus în regiunea asta de aici de 2845. Bă, ceva rău se întâmplă din nou, ceea ce din nou a venit corecția. După ce ETH, pur și simplu cineva aici o ține sub apă. Cum a ținut și Bitcoin o perioadă. Ține sub apă, dă pe orice urcare, bam, imediat vin sellerii aici. Dar pe urcarea asta ai putut să observi Celestia, de exemplu, care a performat lângă ETH. Momentan, dacă te uiți, și ea este pe plus astăzi sau era aici. Ai văzut un arbitru, ai văzut un link. Deci e destul de clar că în momentul când va performa ETH, și imediat vă zic cum cred că se va întâmpla, vei avea performanță și de la TIA, vei avea performanță și de la Chainlink, vei avea performanță și de la AAVE, vei avea performanță și de la toată zona aia de extra utility în mare parte. Acum e posibil asta și spre asta înclin aici și ne mai uităm, mai analizăm în următoarele luni, dar înclin că în momentul în care ETH va sparge zona de all-time high, adică când va sparge nivelul ăsta de aici, de 4870,
E posibil să da, acesta urcă, e posibil ca restul altcoin-urilor să meargă odată cu ETH, inclusiv când sparge all-time high-ul, dar de îndată ce asta va găsi corecția după all-time high să se stingă. Okay? Să se stingă. Adică ETH să se ducă în 7000, apoi să-ți corecteze în 4000 să termine ciclu. Okay? Să termine ciclu aici, în regiunea asta. Dar e posibil să ai surpriza ca Ethereum să continue aici, în detrimentul celorlalte altcoin, inclusiv TIA, inclusiv Arbitrum, inclusiv tot ecosistemul, ăsta să-ți continue în zona de 10.000 plus, iar restul să nu facă absolut nimic, să termine ciclul de fapt aici, iar ETH să continue. Spre asta înclin momentan, dar trebuie să o vedem în timp real. Pot să mă înșel, clar pot să mă înșel, adică mai m-am înșelat și nu vin aici să vă zic, mamă ce guru sunt aici, dar din nou, dacă cred asta, îmi pun banii unde mi-e gura și dețin pe primul loc ETH și în portofoliu în momentul de față, când lucrurile nu arată, adică bine, puteam să zic, mamă, aici, când sparge all-time high, nu, aici, când lucrurile nu arată excelent, la fel și la Solana, când lucrurile nu arătau excelent, atunci e zona în care vrei să fii atent. Dacă te uiți la Solana aici, când lucrurile nu arătau bine în regiunea asta, aici trebuie să fii atent. Nu aici când lucrurile arată bine, aici e riscul enorm, adică după ce Solana ți-a pus din bottom o mega urcare. Deci la ETH și mai multe chestii, o să fac și un video separat despre ETH, care probabil o să apară în următoarele zile despre ETH. Dar momentan nu e rău, ai și ETHD, ai și ETH simplu, ai și ETH BTC, care sunt la zone în care greu să fii extra bear aici, greu să fii extra bear în materie de ETH. Dar ETH, lucru, să zicem, partea care s-ar putea întâmpla, ar fi cumva să fie, nu știu, un fel de Yahoo și să ai sui care să vină în Google. Asta ar putea fi riscul în materie de ETH în momentul de față. Bun, depășește Solana ETH și mulți o să plângă de fericire și alții de necaz. Dacă depășește, nu o să fiu unul dintre cei care plânge de necaz, deoarece am ceva Solana. Dacă Solana performă mai bine, am și ceva Solana în portofoliu. Am câte ETH? Nu, dar am ceva. E un hedge la ETH. De-aia am și SUI în portofoliu, de-aia am și Solana în portofoliu. În caz că ETH devine acel Yahoo și nu face nimic, măcar am un hedge și scot ceva din alte zone. Obligatoriu să renunțe lumea, altfel ne întinde cu bull market până anul viitor. Păi au renunțat destul de mulți, mai ales în ultima perioadă. Asta e destul de clar, mai ales pe extern dacă te uiți. Poate pe România nu, că suntem o nișă un pic mai diferită față de extern. Dar pe extern au fost capitulări grave. Capitulări destul de grave. Bun, hai să ne uităm un pic aici, să ne uităm la piață cum arată astăzi și mai facem analize, vorbim despre ce vreți voi, despre tot și toate, ca de fiecare dată. Bun, imediat să văd ce se mai întâmplă pe aici, dacă se mai întâmplă ceva sau nu se mai întâmplă nimic. Bun, hai să ne uităm. Deci așa arată piața în momentul de față pe 24 de ore aici. Bun. Avem IP care urcă, ăsta s-a listat de curând, îl vedem aici, Story, n-are logo pus, o să ffie adăugat și el undeva la minus 1,4, dar 39% pe daily, minus 1,4% pe 1 hour. Dacă ne uităm aici, avem IP, avem Tao care stă foarte bine și desigur Sonic, fostul FTM care stă excelent, plus 24% aici. Pare că utility revine un pic aici, spre deosebire de Melania aici și altele care au un pic corecție. Trump și el revine un pic, dar putem să ne uităm unde sunt gain-urile mari în Tao, un pic în Sonic, un pic în regiunea asta de aici, în FTT, pe corecție. Apropo, în sfârșit, cei care au avut fonduri în FTX își reiau banii. Dacă mai țineți minte, mă întreba cineva dacă mai este vreo șansă și am zis că da, din punctul meu de vedere e o șansă foarte bună să-ți recapeți măcar 50% din fonduri, dar în câțiva ani de zile, ceea ce se întâmplă în momentul de față. Pare că nici cei care au avut fondurile pe FTX nu pierd bani în final, okay? Pierd doar equity, deoarece îți dau banii la sumele pe care le-ai avut în 2022. Teta crește și ea un pic, pare că utility își revine un pic, Litecoin aici crește, BNB-ul un pic pe urcare aici în regiunea asta, Bera Chain urcă un pic aici, pare că utility își revine cât de cât, ceea ce asta vrei să vezi, dacă mergem în top 200,
Să ne uităm ce se întâmplă aici în top 200. În top 200 avem Deep, de ăsta de pe SUI, care crește destul de bine. Farcoin, da puțin. Farcoin a avut foarte mare corecție aici, ceea ce mi-a plăcut de a vedea. Ordi, un pic partea de utility urcă. Popcat Mog pe corecția asta trebuie să rămână așa. ZK-ul pe urcare aici, ZK5 pe urcare. Apropo, am făcut update la portofoliul de bază și la cel de risc și urmează la cel de acțiuni până mâine. Le găsiți în Patreon pe toate. Tot ce cumpăr, tot ce vând, anunțat în timp real și am anunțat și aici pe YouTube de fiecare dată. Nu cred că mai este cineva care a zis exact când a cumpărat și exact când a vândut, dar din nou îmi place foarte mult transparența. De asta și vreau transparență din partea guvernanților, doar ce îmi place transparența, ok? De asta o să vedeți prețurile medii la fiecare cumpărare sau per total prețurile medii pe care le am, profitul, pierderea. O să o vedeți de fiecare dată și tot ce tranzacționez ca de fiecare dată în timp real. Bun. Farcoin urcă un pic aici, dar a avut o corecție foarte, foarte mare zilele trecute. BEAM aici nu se regăsește. Am mai adăugat în ultima corecție pe BEAM aici, v-am zis pe ultimul live. Virtuals aici pe corecție. E interesant, pe ăsta e un pic acolo în sfera mea, 0.97. Dacă mai pică un pic ar fi excelent. Partea de agenți, da, m-aș gândi la ceva adăugare pe agenți aici, iar Virtuals desigur este primul, că e protocolul și ar mai fi câțiva, deoarece au avut corecții destul de mari. Cred că un bounce aici, mai ales din zona de 70-60 de cenți, va veni pentru Virtuals după corecția respectivă. Dar e bine de văzut că ies banii din agenți, din meme coinuri și cumva lichiditatea se redistribuie. E-Gold urcă și el un pic aici, îl vedem 21.8 pentru E-Gold în momentul de față. Totuși trebuie să reia măcar un 25 aici în regiunea asta. 22-25 ca să putem spera la ceva. Bun. Puteți găsi pe danielniță.ro dacă vă faceți cont, secțiunea dashboard. În curând va fi și partea de acțiuni aici. Momentan aveți partea de portofoliu în care vă puteți crea portofoliu aici. Puteți să vedeți zona de portofoliu, este unul de test. Aveți zona asta de calendar economic pe care puteți să o vedeți aici. Aveți zona de cripto pe care puteți să o vedeți aici similar cum o vedeți pe Bubbles. Aveți zona de token unlocks, puteți să vedeți asta va fi updatată la începutul fiecarei luni aici sau la finalul fiecarei luni pentru a vedea ce se întâmplă. Și desigur partea de acțiuni, care urmează aici. Sperăm duminică la următorul live să fie gata. Acest dashboard desigur va fi mult mai bun cu timpul și va avea toată informația de care aveți nevoie într-un singur loc. Într-un singur loc. Sperăm să fie și aplicații mai devreme sau mai târziu în care să puteți downloada și să aveți lucrurile acolo. Plus inclusiv asta va fi îmbunătățită aici. Vei avea partea de favorite în care poți să-ți adaugi monedele, să nu le vezi pe toate cum le vezi în momentul de față, să vezi doar ce te interesează în mare parte. Bun, deci piața un pic verde, azi Injective urcă un pic, pare că un pic se redresează un pic piața aici. Sperăm ca Trump să nu mai facă nefăcute, să fie un pic de liniște aici, războiul să se termine, ceea ce ar fi destul de bine dacă s-ar ajunge la o înțelegere acolo. Din punctul meu de vedere nu există altă soluție în momentul de față, deoarece SUA nu mai dă bani. Când SUA nu mai dă bani, Uniunea Europeană foarte greu să țină acest război în picioare singură, foarte greu, fără Statele Unite. Deci clar că se va înțelege treaba acolo. Rusia probabil va avea de câștigat mai puține restricții. Am văzut că și Visa și Mastercard probabil se vor întoarce în Rusia și multe alte chestii. Piețele globale din nou se vor desface. Vedem în ce fel, vedem gazul cumva dacă va curge de la ruși în alte zone și cum se va reașeza, să zicem, sfera de geopolitică după toată treaba asta. Bun. Superchat-urile vor fi făcute și ele imediat. Daniel ne zice de Farcoin, dar stai că n-am văzut tot. Mersi de superchat, imediat mă uit aici, vedem ce se întâmplă, dar nimic de XRP. Bele, am discutat despre XRP, cum? Am discutat despre XRP. Dacă țineți minte că am printre singurii care ziceam că XRP probabil și XRP va face all-time high. Dacă mai țineți minte de XRP când discutam când eram bottom, când toată lumea era extrem de bearish în materie de XRP aici, în nivelurile astea de jos. Okay? Și am zis, dacă te uiți la macro, XRP în continuare bine. La fel cum ETH, de exemplu, în momentul de față. Bine în continuare. Adică dacă te uiți aici, are ciclurile intacte XRP, că durează 6-7 ani, da, poate dureze 6-7 ani, la fel și la Litecoin, la fel și la Monero, la fel și la toate tinichelele alea mai vechi. Dar vechi înseamnă că au și ceva experiență câteodată. Dacă te uiți aici la XRP, poți să observi destul de clar, atât timp cât ține 1.8,
în continuare e bullish. Sub 1.8 s-a terminat, probabil. Sub 1.8 s-a terminat. Acum, dacă ai acumulat regiunea asta, vrei să vinzi XRP aici? Of course, da, sigur, adică de ce nu? Măcar o parte să-ți reduci riscul pe care ți l-ai asumat atâta timp în regiunea asta aici. Ai avut 6-7 ani de acumulare aici în range-urile astea de jos, ok? Pentru XRP. Deci clar, aici trebuie să fie primul sell deja pe urcarea asta și următorul ar fi undeva peste 5 în materie de XRP. Se poate, atâta timp cât ține nivelul ăsta, se poate XRP să performeze bine, iar daily în continuare arată decent, atâta timp cât ține nivelul ăsta de 1.8. Sub 1.8, papa, la revedere, probabil. Adică îți va închide mare parte din mutarea asta de aici pentru XRP. Deci, mai vorbim despre XRP, nu e nimic... Nu e mică wow aici pentru noi. Am vorbit de XRP în trecut când era aici. Aici ce să mai vorbim? Că nu mai e. Am și eu o mică poziție în XRP luată din trecut de aici, din regiunile astea. Din 2021 luată în XRP. Pe care încă n-am vândut-o, dar mă gândesc să o vând, îți dai seama, că nu m-am mărit cu XRP. Bun. Bun. Mergem și pe Bitcoin, facem analiză și pe Bitcoin imediat. Deci asta găsiți aici, la nenuță.ro, faceți cont, vedeți secțiunea de dashboard și în fiecare săptămână vom mai adăuga ceva aici benefic pentru dashboard-ul ăsta, doar ce mi se pare ceva de care a lipsit, să zicem așa, pentru ultima, să zicem așa, ultima perioadă, pentru ciclurile precedente, a lipsit ceva de genul ăsta în care informația fie foarte cumulată într-o singură zonă și să nu mai ai nevoie de 15.000 de zone în care să intri. Bun, hai să ne uităm și pe acțiuni un pic înainte de a trece la alte lucruri. Ne uităm și pe acțiuni. Vedem ce se întâmplă pe S&P, care s-a ținut mai bine decât cripto. Asta destul de clar. Am mai văzut că este de genul ăsta în care S&P-ul performează cât de decent, Bitcoin performează slab sau Bitcoin performează bine, altcoin performează slab. Am văzut teorii de genul ăsta și momente. Microsoft-ul 0.57 aici pe urcare astăzi, Nvidia 0.82. Meta, după ce a urcat 20 de zile la rând, acum apare că 2 zile la rând corecție. N-am vândut, că mai am poziția de Meta, luată de foarte de jos, la 100 și ceva. Am vândut o parte bună, 50% din ea, dar mai am 50%. Aș vrea să vând peste 1000, sincer. La fel și Tesla, am luat 150, v-am zis public, la Tesla, dar și la Meta, dar și la toate. Tot. Și lumea vine și mă înjură, bă, Daniel Niță, nu ai zis suficient. Bă, dacă eu zic ceva, nu înseamnă că tu trebuie să iei decizia aia. Trece pe un fel frigolitare, nu e nimic ceva financiar de aici. Că am avut poziții bune, da. Că o să am și poziții proaste, da. Adică e inevitabil treaba asta. Bun. Healthcare, Lilly Eli, pare bine healthcare-ul aici, pare că ăsta juniorul, cum îl cheamă, Kennedy junior, pare că încearcă aici o rebalansare pe partea asta de healthcare, pe partea de drugs and manufacturing din SUA. JP Morgan pe corecție, JP Morgan aici, Bank of America la fel pe corecție, Wells Fargo, pare băncile un pic corective în range-ul ăsta. Ce s-a mai întâmplat pe dobânzi? Păi, momentan nimic, avem astăzi FOMC Minutes, nu știu dacă a venit și s-a dat ceva știria, să ne uităm aici, cred că acum ar trebui să fie, ia să ne uităm, dacă e ceva. Elon Musk dodge to audit US money sent to Ukraine. Ok. Deci se întâmplă chestii în continuare. Aici pare că sunt puși ăștia să vadă ce nefăcute au făcut ceilalți, adică din administrația Biden aici. Fed want further inflation progress before adjusting rates. Da, FOMC Minutes care o să fie un nothing burger, adică un nimic, doar ce știm foarte bine. Până când nu pică inflația, Fedul nu va tăia sau până când nu urcă partea de șomaj, nu va tăia. Pur și simplu, nici eu n-aș tăia. Jerome, nu aș tăia, pur și simplu. N-aș avea de ce să tai. Bun. Altceva aici. Ce s-a mai întâmplat? Nimic. Adică Fed can hold policy restrictive. Da, deci FOMC Minutes cam asta momentan, adică FOMC Minutes nu e că vorbește Jerome, a vorbit săptămâna trecută, n-a zis mare lucru de ce a zis până acum, e pur și simplu ne uităm la notițele de la ședința precedentă. Următoarea ședință va fi în martie pentru noi, pe partea de FOMC, februarie are pauză, Jerome Powell a fost în munți cu mine, când eram pe munte și urcam pe munte pe V4, dacă n-ați văzut, vă puteți uita la mine pe Twitter și am supraviețuit, după cum vedeți m-am întors aici. Era și Jerome acolo. L-am văzut din depărtare și desigur a zis, l-am întrebat Jerome ce faci, a zis more data, desigur că la asta se uită.
Jerome Powell a fost și el pe munte, cel mai probabil, în ultima perioadă, doar ce n-ai avut FOMC, cu toate că am mai dat niște declarații pe aici pe acolo, nimic relevant, absolut nimic relevant, ce nu știam până acum. Inflația, ba semnale bune, ba semnale proaste, ați văzut că ultima citire n-a fost excelentă, piețele n-au avut o reacție prea bearish, ceea ce e bine când n-au avut reacția aia bearish, adică te aștepta la o reacție mai bearish, n-a venit, ceea ce este destul de bine, înseamnă că piața nu mai ține atât de mult cont de inflație și de factori economici atât de mult. Sperăm să nu mai țină nici de factorii geopolitici atât de mult și atunci, da, putem intra într-o zonă foarte, foarte bună. Dar până când nu pică inflația, n-avem. Și de asta zic, Trump, până acum, am înțeles, a venit, a tăiat, a spânzurat, ok, prima lună, mâine face o lună de zile de când a venit. Dar după prima lună ar trebui să se concentreze foarte puternic pe inflație, după cum i-a zis el lui Zelensky că nu o să mai aibă o țară dacă nu oprește războiul, așa nici Trump nu o să mai aibă o țară de condus dacă nu pune inflația sub control și nu taie dobânzile, că n-are cum să o ducă mai departe. Departamentul ăsta Doge acum am înțeles că vrea să dea și bani cetățenilor, vrea să dea un stimulus, un check, un stimulus, nu știu dacă ați văzut știrea respectivă, poate a trecut pe sub radar pentru voi. Un stimulus că au plătit prea multe taxe americanii în ultima perioadă și acum vrea să le dea un relief. Acum nu știu cât poate să le dea, $100, $200, dar orice cec de genul ăsta poate să vină înapoi în piețe, cum a fost în 2020, dar poate să urce și inflația, dar nu neapărat, depinde cum le echilibrezi în mare parte. Acum pare că Doge vrea să vadă ce s-a întâmplat și cu banii de la Ucraina, care clar a fost acolo s-au extras niște bani. Ucraina, repet, că îți place, că nu-ți place, este coruptă, de-a dreptul. Acum vedem ce se întâmplă. Bun. Acum mai e o chestie aici. Mario, hai să vedem. Ia stai așa. Când găsim postarea respectivă. Bun, imediat. Unde era? Bun, asta. Bun, deci former Romanian PM, global elites have enslaved our nation aici. Romania isn't just controlled, it's occupied. Da, și România, ca să vă dau un breaking news, cum făcea Dan Diaconescu, care apropo s-a întors acum, dar a fost condamnat din nou la 8 ani de pârnaie, ok, după ce s-a întors pentru ceva corupere de minore, chestii, ceva așa, ieșit din comun. Bun. Să vă dau un breaking news. România mereu va fi coruptă de marile puteri. Că vă place sau nu, România întotdeauna în sfera de influență. Fie a lui Soros, fie a Rusiei, fie a americanilor. Depinde cine are influență. Șoc și groasă. Acum, cine este acest global elites have enslaved our nation, ce a zis aici? Păi este nimeni altul decât mătușa Tamara. Da, doamnelor și domnilor, ați auzit bine. Domnul Adrian Năstase, care a fost condamnat și a servit 2 ani de pârnaie, sau cât a fost, nu știu, 18 luni, 12 luni, nu mai știu ceva pe acolo. A servit pentru acel proces cu trofeu și cu faptul că avea mătușa Tamara vreo 500.000 în tablouri și nu știa de unde să le ia, știi, adică, înțelegi? Bun. Deci, da. Acum, îți dai seama că sfera de influență a celor care vor să perpetueze aceste mesaje sunt împotriva globaliștilor și ei să leagă de orice știre. Dar na, asta e o știre, adică noi ne uităm la Adrian Năstase, noi românii ne uităm la Adrian Năstase, la el, adică să luăm lumină de la Adrian Năstase. Doamne, cred că am ajuns rău de tot, adică Adrian Năstase is as corrupt as a politician can get, adică e atât de corupt cât un politician poate să ajungă vreodată. He was arrested for fraud and spent 15 months in prison. We don't really care what he says as Romanian, to be honest. Adică eu personal nu-mi pasă ce zice Adrian Năstase. Adică nu-mi pasă. Că a făcut și lucruri bune față de ăștia care au furat și n-au făcut nimic. Ba, adevărat, a băgat România, nu știu, NATO sau ceva de genul ăsta. Da, clar.
Așa zis, Adrian Năstase just said he's not the one who enslaved Romanian people, sau cel care are influență asupra României, nu? Da. Deci dacă noi luăm lumină de la Adrian Năstase, îmi pare rău, dar nu cred că se poate întâmpla asta. Și nu trebuie să lăsăm nici pe Mario să vină să ne dea nouă lecții aici pe România, știi? Adică de asta sunt în comentarii și o să fiu în comentarii în continuare. Când ceva, eu v-am zis, băi, eu nu sunt cu globaliști, nici cu naționaliști, mă doare în pix, păi eu sunt cu poporul român, cu românii și în general cu lucrurile corecte. Dacă văd lucruri incorecte, nu mă interesează. Că e globalist, că e ăla. Bă, voi fi în comentarii și buf, cum am fost la Iohannis în comentarii, cum am fost la Elon în comentarii, cum am fost la, știu să fiu la Georgescu în comentarii, cum o să fiu la Dan, Nicușor Dan în comentarii, o să fiu în comentarii, deoarece nu există în momentul de față cam, na, vezi, ăia sunt plătiți de ăia, ăia sunt plătiți de ăia, toată lumea e plătit și să luptă hoțul, strigă hoți, adică globaliștii strigă hoții la naționaliști, naționaliștii strigă hoții la globaliști, adică hoții strigă hoții, adică am înnebunit cu toții, de-aia dreptul, adică am înnebunit cu toții, hoții strigă hoții și noi, poporul, suntem fie cu hoția, fie cu hoția. Bă, dar lasă-ne, frate, în pace, să gândim și noi cu creierul nostru, să nu mai avem hoți cu hoți, că hoții strigă hoții. Bun. Bun. Deci da, dacă vreți să faceți un impact major, intrați Twitter, comentarii, ca să înțeleagă lumea despre ce e vorba, nu? Eu încerc să fac awareness cât de mult pot în legătură cu Adrian Năstase și cu șorostiștii și cu globaliștii. Îi tragem de mânecă, tată, îi tragem de mânecă, că dacă nu îi trage nimeni de mânecă, fac ce vor ei. Vin globaliștii, se schimbă cu naționaliștii, fură naționaliștii, să fură și globaliștii pe urmă. Și pe urmă cine pierde? Păi cetățeanul, tată, pierde. Aia e. Dacă nu știi cine e prostul din încăpere, înseamnă că tu ești până la urmă. Bun. Și la Sima voi fi în comentarii dacă văd ceva ce nu-mi place. Știți că voi fi în comentarii. V-am zis, bă, pe acest canal nu-s plătit de nimeni. Okay? Nu-s plătit de nimeni. Am vocea mea personală și încerc să o transpun cât pot eu. Cât sunt aici, cât pot, voi fi. Bun. Daniel, politica face rău la sănătate. Da, pe principiul ăsta, de-aia ni s-au furat banii. Pentru că politica face rău la sănătate. Ni s-au furat banii pentru că politica face rău la sănătate. Lăsați-ne pe noi. Lăsați-ne pe noi să fim ăia cu politica. Voi doar proștilor plătiți la taxe și lăsați-ne pe noi că știm noi ce să facem cu banii voștri. Îmi zicea cineva că, domnule, nu putem pune totul pe blockchain, cum am zis eu aici. Hai să mergem la mine înapoi pe Twitter. Nu vă mai prinsesc mult cu politica, dar trebuie. Aia. O să avem, am văzut și cripto, am văzut și ceva un pic și mergem mai avansat și pe partea respectivă. Aveți puțină răbdare. Aveți puțină răbdare aici. Bun. Am zis așa, sincer sunt sătul până în gât de politicieni care vin cu promisiuni fără aplicabilitate reală. Nu o să votez cu nimeni și nu o să susțin pe nimeni care nu promite că pune pe ordinea de zi și face tot posibilul să implementeze transparența prin blockchain. Sau măcar transparență, adică să-mi promită transparență, tată, în bugetul de stat și în sistemul de vot cu un plan real. După ce rezolvăm asta, lucrurile bune vin de la sine, pentru că o să putem vedea toate tranzacțiile făcute de stat cu banii noștri munciți din greu și să-i tragem la răspundere cu persoane care le fură. Restul e cancan. Și ceva că nu se pot pune toate din cauza acestei chestii care se numește că trebuie să ținem unele lucruri private. Da, sub această chestie privată care trebuie să fie, domnule, în interesul cui? Bă, vreau să văd chestiile, pe mine nu mă interesează că interesul ăla, căci că nu e bine să le vedem pe toate pentru că unele sunt de apărare națională, de nu știu ce. Ok, da, cealaltă țări pare că nu știu ce fac România. Dacă România mută $1 miliard în apărare, sunt sigur că nu o să știe Rusia că România a mutat 1 milion. În fine, înțeleg partea asta. Dacă e vorba de apărare, se pot face concizii, nu? Dar în mare parte, vreo 90% din tranzacțiile putem vedea în timp real. Vreau să le văd în timp real, ok? Și să ascundă oamenii sub premisa, domnule, că este de interes național. Bla bla, nu mă interesează, ok? Dacă e, trebuie să vii cu o chestie care să-mi zici de ce. Și eu voi înțelege, ok, dacă e de interes național, vreau să văd. De interes național nu e să secretizezi faptul că CCR-ul are nevoie de medicamente. Nu mă interesează asta să o secretizezi. Vreau desecretizată pe aia, vreau să văd tot în timp real. Dacă e ceva de, nu știu, apărare națională, scut, ala, ok, nu ceva de problemă. Înțeleg, secretizează-le, că nu mă interesează. Bun. Mai departe. Ce am mai zis aici? Propun
ca în România, dacă știți politicieni, aici le dați, dacă au conturi de Twitter și ar trebui să aibă, având în vedere că războiul se duce aici, propun ca în România, la fel ca în SUA, bugetul de stat și tot ce ține de cheltuielile de bani plus, să fie puse pe blockchain în viitor, la fel cum vrea SUA în momentul de față. Acum va implementa SUA, rămâne de văzut, eu sper să da. Dacă da, atunci vom vedea și când fură Elon Musk și cu Donald Trump, nu? Sau vor încerca să fure pe alte zone. Vedem. Bun, am zis că puteți da tag aici, pentru asta aș ieși în stradă, sincer. Ar aduce o adevărată schimbare, nu doar lozinci. Nu doar lozinci, sunt sătul de lozinci. Am strigat la lozinci, am fost în piețe la lozinci, am strigat la lozinci, n-a ajutat la nimic. Absolut nimic, niciun fel de schimbare n-a fost. Nimic, absolut nimic. Am zis că românul e deja cuțitul la gât și e cuțitul la gât, numai că noi suntem un popor care noi am suferit mult și noi ținem în noi suferința, o dăm, ținem, dar până la un moment dat că nu o să mai fie așa. Bun. De exemplu, Multiverse X, nu? Ar putea rezolva asta. Am dat și tag lui Benjamin, care a dat același sin. Adică a dat același sin pe care l-a dat Elon Musk. Cu chiar asta, adică pare că nici lui Benjamin nu-i mai pas de ce se întâmplă în România, în care, Multiverse X ar putea să fie primul blockchain care ar putea să servească la ceva pe România, cu ceva utilitate reală, nu? Bun. Dar pare că nimănui nu-i pasă în momentul de față. Bun. Bun, altceva nu cred. Opinia mea despre Mecoin nu s-a schimbat. Am văzut și aurora boreală aici. Aurora și cu Jupiter. Se vedea și Jupiter aici. Destul de frumos. Bun. Și eu aici pe ger mai mare și viscul mai mare decât în România. Am văzut că și acum în România ninge. Aici ninge un pic. Bun. E moștenită suferința aia, da, dar n-ar trebui să fie, ar trebui să nu ieșim în stradă pentru lozinci, ar trebui să ieșim în stradă pentru chestii aplicate, nu pentru lozinci, care servesc la unii și la alții. Nu mă interesează asta. Mă interesează, ce e bine pentru cetățeanul român. Ajunge și la mine ceva sau ajunge doar în buzunarul celor care strigă lozinci? Asta mă interesează. Bun, nu o să implementeze SUA asta, doar vor să pară transparenți. Da, nu știu, vedem lucrurile cum evoluează. Bun, ne întoarcem la ale noastre, cam asta a fost partea respectivă. E de datoria voastră să cumva să vă educați oamenii din jurul vostru, să nu mai fie manipulați de Xulescu și de Xulesca pe chestii emoționale, pe chestii nerelevante, pe chestii care nu se pot aplica, pe alte chestii. Ok? E de datoria voastră. Dacă vreți cumva să schimbe ceva, dacă vreți să trecem de la unii la alții, în continuare, multă baftă. Multă baftă în continuare, nimic nu se va schimba, ba cu ăia, vine Soros, pleacă Soros, vine Elon, pleacă Elon, vine Soros. Sau o altă iterație a lui Soros și a lui Elon. Ca e adevărul. Bun, Sima nu este să-și exprime punctele de vedere cu fermitate, ceea ce poate fi interpretat ca o formă de aroganță. Da, asta e marea lui problemă și știe și la asta, îți dai seama. Dar cum să mai schimbi asta la vârsta pe care o are? Că e greu să schimbi asta, e cum să se schimbi tu, dar da, poate să pară arogant. Poate să pară arogant din faptul că arată, să zicem, întotdeauna vrea să domine conversația sau nu lasă persoanele celelalte să vorbească, dar știe asta, sunt absolut convins, numai că e foarte greu să le schimbi chestiile respective, plus e o persoană foarte inteligentă, dar trebuie să ai și inteligența cumva nativă, să poți să reduci asta, adică când ești o persoană foarte inteligentă trebuie să cumva să o reduci când e cazul pentru a putea fi privit diferit. Dar bun, mersi Daniel că faci o conștientizare asupra politicii atât interne cât și externe și că ne oferi oportunitate și a gândi obiectiv fără a fi influențat. Da, exact. Asta încerc. Acum, din nou, voi treceți prin filtrul gândirii voastre, nu dețin adevărul absolut, e doar analiza mea proprie pe care o fac aici și încerc să ajut. Asta și voi ar trebui să faceți același lucru, ok? Și să nu fiți prinși în tabere de dezbinare. Bun, mai departe. S&P all-time high peste all-time high. Da, am mai trăit povestea asta și ne uităm imediat și pe S&P și Bitcoin nu face nimic aici decât să stea în lateral, iar altcoin-urile sunt vai mama lor. Vai mama lor, dar cred că vine și aici un bounce mai sustenabil, un pic mai sustenabil. Hai să ne uităm, ne-am uitat și un pic, hai să ne uităm un pic și pe ce se întâmplă aici real în zona de acțiuni.
În zona de acțiuni, dacă vedem ceva real, Tesla 362, nu pot să fiu bullish pe Tesla aici. O să vină și video pe acțiuni, până când nu urcă peste 374. Până atunci targetul ăsta ar putea fi relevant, are un gap aici în regiunea asta. Pentru Tesla încă pare că nu. NIO aici, lateral mult. BABA mi se pare interesant, mișcă bine pe partea cu China și cu AI-ul, destul de bine. Pare că vrea să investească și în DeepSeek, apropo. Cei de la BABA, BABA destul de bullish, mai ales long term pentru BABA, pentru Alibaba. Bun. S&P all-time high. Hai să ne uităm. 6144, o candelă de all-time high aici. Nu-ți beriși pe S&P, nu-ți beriși pe Bitcoin, nici măcar pe altcoin nu-ți beriși aici, deoarece cred că da. Cred că mai devreme sau mai târziu să vedem zona aia de manie extinsă. Acum vedem ce mută Trump aici în perioada viitoare. Poate după prima lună se concentrează mai mult pe zona de inflație și pe piețe pentru a putea vedea aici un echilibru mai bun și o urcare în regiunile superioare. E bine. Acum, nici dacă se taie dobânda prea mult nu este bine, trebuie să cumva să n-ai nicio tăiere prea agresivă de 50 de puncte de bază. Un 25 de puncte, nu știu, în aprilie ar fi decent, dar 50 prea mult aici. Doar ce atunci ai tăia dintr-o frică de posibilă recesiune. Bun. Dacă ne uităm la Nasdaq, Nasdaq-ul și el spre all-time high aici. Bine. Din nou, atât de timp când piețele financiare clasice rămân bine, nu poți fi bearish pe Bitcoin, indiferent că Bitcoin testează sub 90.000 sau nu, indiferent că ETH mai testează low, nu mă interesează. Macro este intact aici pentru piețe, ceea ce asta mă interesează de fapt. Vreau să văd macro. DXY și el prea sus aici, dar prin următoarele politici pe care probabil le va face Trump va slăbi cât de cât dolarul aici, mai ales dacă se termină războiul în Europa, euro ar putea avea cumva o ascensiune aici. Acum, în Europa ar fi interesant de analizat cumva partea de defense sau niște acțiuni de defense, poate în live-ul viitor, deoarece probabil Uniunea Europeană, după tot ce s-a întâmplat, cumva a băgat bani în partea asta de apărare. Probabil va băga bani în apărare destul de agresiv în perioada viitoare, deoarece SUA nu mai e acolo. BABA, din nou foarte bullish, dar are posibil o corecție înainte de continuare, corecție probabil în 110, 117, rămâne de văzut, dar ulterior mai sus aici. Euro-USD parcă încearcă un bottom aici, e posibil să-l vezi în 1.06, 1.07 în perioada viitoare, mai ales dacă se termine războiul. Aurul, ca Bitcoin să crească și cripto să crească din nou, ai nevoie de un top pe aur, ceea ce momentan nu e încă acolo. Pare că aurul ar vrea întâi să testeze 3000 înainte de orice. Aurul în continuare arată bullish aici. Probabil va încerca 3000 prima dată și apoi top local. Aici în continuare mai minim în urcare și la micro, dar și la macro, ceea ce aurul îți arată că n-ai încă zona poate pentru cripto. E posibil totuși la final de lună să vedem ceva. Analizăm și imediat luna, aveți răbdare. Și nu Terra Luna, ci luna februarie, care istoric ar fi trebuit să fie o lună bullish, care a fost invers. A fost inversă. Apropo, vă ziceam pe live-ul precedent de Binance și mutările pe care le-au făcut și curățarea order book-urilor și toate astea și corecțiile pe care le-am văzut pe altcoin-uri. Toate astea au dus la cum vă ziceam în live-ul precedent, fără să am informații din interior, că cel mai probabil vom vedea Binance că se întoarce în SUA. E bine, n-a trecut mai mult de o săptămână și s-au întors. S-au întors clienții din SUA de pe Binance US, pot tranzacționa din nou criptomonede și depune bani în USD. Bing, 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 dring, dring, dring. Ce să vezi, ce să nu crezi. Bun. Mai departe. Coin aici un pic în lateral, mai ales că Bitcoin nu prea performează excelent, pare un pic bearish, maxim în scădere. Vedem, încă n-am vândut nimic din Coinbase, acumulat aici în range-urile astea, chiar de jos de tot aici pentru Coinbase. N-am vândut absolut nimic. Aș mai vrea chiar să mai adaug, pare că piața îți va da ceva oportunitate, poate cine știe, 197, la un moment dat gap-ul ăsta de aici e posibil să fie închis pentru coin, n-arată excelent. MSTR cum arată, ia să ne uităm un pic aici. Nici MicroStrategy nu arată bine, ceea ce îți arată că Bitcoin e posibil să corecteze aici. Dacă te uiți la MicroStrategy și la Coinbase, pare că și gap-ul ăsta n-a fost închis total, 278. Da, nu arată excelent aici MicroStrategy, deloc, a zice. Deloc bine aici MicroStrategy, pare că ar vrea din nou în regiunea de 269 măcar.
Iar RSI nu arată nici el excelent aici. Numai stocasticul pare că e cel care zice că din nou este în zona de oversold. Dar ar mai putea, după cumva, să se găsească aici nouă corecție nivelul ăsta și de-abia apoi să-ți facă un pic remontat. Dar vedem și EMR-urile pe MicroStrategy. Da, un pic sub presiune între 9 și 21 aici pentru MicroStrategy. Nu e grozav graficul ăsta. Arată ca Bitcoin, adică o să EMA-ul la și pe Bitcoin aici, același lucru. Da, dacă te uiți la coin și la MicroStrategy, zici că Bitcoin probabil va corecta în perioada viitoare aici, gen săptămâna asta. Mai ales că mâine este joi. Joi se... Continuați voi. Dar... în joia știm că dacă shortai Bitcoin joia în ultimul an, erai pe profit în momentul de față, chiar dacă mai aveai zile negative. Joia este o zi bearish pentru Bitcoin. Din nou ar putea retesta 93, 92, regiunile astea de jos de tot de aici pentru BTC. Pare că n-arată momentan grozav. Dacă ne uităm și la daily un pic pe BTC, RSI îți dă aici ceva. Nu e un pic diferit față de MicroStrategy și Coinbase, ceea ce e ciudat. Ceea ce e ciudat aici, doar ce alea corectează. Iar BTC-ul pare că arată un pic mai bine dacă te uiți aici. La ce ne uităm? La Bitcoin sau la MicroStrategy sau Coinbase? Pare că ar putea dicta MicroStrategy și Coinbase aici în continuare în materie de Bitcoin și ar putea corecta în continuare mâine aici la nivelul ăsta. Nu știu neapărat dacă va pica sub range-ul ăsta, pare că spune numai minime în urcare aici, dacă excluzi range-ul ăsta din 12 februarie, pare că ți încearcă aici minime în urcare pentru BTC. Bună, problema este la weekly. Weekly-ul ăsta trebuie închis peste 963, peste 978, regiunea asta de aici, și apoi peste 9 EMA. Dacă nu, în continuare putea zăbovi aici o perioadă pentru BTC. Ulterior, la macro, să nu se înțeleagă greșit, bullish, chiar dacă Bitcoin va veni, de exemplu, mergem pe BTC USD pe Coinbase, va veni și va... testa chiar și 86.000, tot bullish voi rămâne, dacă va testa 89.000, chiar dacă va testa regiunea de 91.000, cel mai mari șanse sunt să retesteze 91.000, să facă bottom aici din nou și apoi să facă urcarea în momentul de față, dar nu știu neapărat dacă va aduce 85-89, nu știu, nu cred, dar din nou, asta pare din nou reacumulare aici, orice îi zice pentru BTC, ulterior probabilitatea este în sus în continuare. Aud un pic la RSI pare că încearcă o arcuire, dar n-a atins 55-57 regiune bună. Stocasticul pare că mai are un pic, ceea ce ți-ar da un pic scenariu care mai putea vedea o corecție, dar nu pare departe, iar MACD îți face cross de aici în zona superioară, ceea ce nu e excelent. Monthly-ul ce zice? Monthly-ul un pic pe corecție față de luna precedentă aici, în care a fost 102.200, momentan a avut un exponent 91.000 și acum asta în lateral. O ghire peste 96 ar fi bună aici pentru februarie, pentru continuare destul de bună mai departe. EMR-urile la macro intact, nici măcar l-a testat 9 EMA aici, adică e mult mai puternic față de range-ul ăsta, în care în range-ul ăsta vezi că ți-a testat 9 EMA aici, și a mers mai departe. Mult mai puternic. În continuare bine. Pare chestiune de timp dacă te uiți și analizezi macro până când ăsta va avea din nou urcare. Întrebarea e dacă pe urcarea aia va face și all-time high Ethereum. Șanse, danke. Bun. Mai departe am analizat și Bitcoin-ul aici, care pare corectiv pe termen scurt, dar pe termen median și lung în continuare arată bine. Hai să analizăm și ETH-ul. Care nici el nu arată, sau ea nu arată rău. Mai bem niște apă, niște flotări, mai apăsăm un like. Bun. Like-ul aici îl găsiți. Bam, apăsați butonul de like aici. Aveți desigur Patreon-ul în descriere aici, îl puteți vedea. Aveți tot ce vă trebuie, apăsați link-ul ăsta, puteți da și gift. Aveți danielță.ro shop, dar și dashboard-ul, doar cont trebuie să vă faceți. XFI aici, aveți în descriere exchange XFI, crypto. Bun, NordVPN, 70% mega discount aveți aici, acțiuni pe eToro și ETF-uri tot pe eToro, reducere la Crypto Expo, ne vedem pe 2-3 martie. Aici ne vedem la Crypto Expo, aveți reducere în continuare 50%, Ledger, Trezor, toate cele le găsiți aici, inclusiv Discord-ul. Dați pe Discord, dați ca
ca lumea pe Discord. Bun. Bun. Posibil să mai fie o sesiune de poker încă o dată, similar cu data trecută, cu mai multe premii pentru voi de data asta în chat, destul de multe premii în chat și de la XFi, cel mai probabil vor fi ceva premii pe următorul turneu de poker, destul de babane. Va fi probabil fie vineri, fie duminică următorul turneu de poker în care voi fi din nou și eu și Cristian Sima și Crypto Ace și Andrei Brătucu cel mai probabil, va fi și mulți alții. Din nou vom avea o sesiune, să zicem așa, mai relaxată, dar din nou cu o comunicare foarte bună cu chat-ul ca de fiecare dată. Ok, bun, și din nou veți avea foarte multe premii atunci pe live-ul respectiv. Bun. V-am zis ca să știți că vine asta, plus ne vedem aici la Crypto Expo 2-3 martie, sperăm și Ethereum măcar peste 3000 ca să fie atmosferă, că altfel nu știu ce atmosferă va fi, având în vedere că piața este în pioneze, da, să revenim la ETH aici, bun, să revenim la ETH aici. Hai să ne uităm, să-l analizăm simplist și la obiect. Hai să ne uităm prima dată pe aceste zone de EMA-uri, dacă ne uităm frumos aici. Binișor, având în vedere că ai avut o cădere masivă aici, ai avut o remontadă, a rejectare 9.21 EMA ca de fiecare dată și acum mergi în lateral. Probabilitatea crește că la un moment dat să testezi 200, care vine în 2968 sau 3000, chiar regiunea asta de aici pentru ETH, având în vedere că n-ai spart range-ul fiind ăsta de aici, ai retestat cu un week 2530 bine, iar ai nivelul de sus l-ai retestat și pe el. Momentan ești în range-ul ăsta, destul de clar, între 2520 și regiunea superioară de 2854, aici, binișor. Acum, ca să fie asta bullish, să-ți invalideze scenariul ăsta de redistribuție aici, pe zona asta, trebuie să urce peste 2851 măcar peste regiunea asta ar trebui să vedem ceva acțiune, nu mai zicem de zona asta critică de 3015 de aici din trecut pentru ETH. Dar probabilitatea în favoarea taurilor momentan, având în vedere că toată lumea e bearish aici, probabilitatea în favoarea taurilor, dacă te uiți și pe daily aici, frumos, ai testat 9 EMA, o rejectare. Poate mai zbovește un pic aici în range-ul ăsta, dar ulterior înclin în continuare pe o mutare în range-ul superior de aici, cu un short squeeze mai devreme sau mai târziu pentru ETH și o mutare 200 moving average și vedem ce se întâmplă de acolo, din zona asta. Aici a stat mult mai mult dacă observi, și aici ai putut să zici, redistribuție merge mai jos, dar din nou până la urmă n-a fost redistribuție, ci ai avut din nou pump-ul de rigoare. Probabil și mutarea va fi similară ca aici, sau mutarea va fi similară ca aici, sau ca aici, sau ca aici, după cum vezi. Cam asta face ETH, când dă drumul la mutare le dă direct aici. Bun. Deci momentan pare mai bine un pic decât Bitcoin aici, deoarece n-a mai corectat în nivelurile astea de jos. Ăsta a fost un flash crash tipic pentru cripto de market makeri executată aici. Momentan cred că cea mai mare durere ar fi măcar range-ul ăsta momentan, având în vedere că multe short-uri aici se strâng și asta facem și pe Twitter. Pare că miroase un short squeeze aici, având în vedere că și funding rate-ul și multe alte chestii devin negative în momentul de față. Bun, ETH la macro aici, ca să devină din nou să ne placă, să fie sexy, 3000, trebuie să reia 3000, trebuie să reia 3200 ca suport, să trece din nou peste 21.9 EMA. Atunci putem vorbi. Acum arată mai bine ca Bitcoin la oscilator, doar ce ți-a făcut un reset destul de mare și ți împinge minim în urcare aici pentru ETH. Nu știu dacă e divergență bullish, să ne uităm. Da. E o mică divergență bullish aici față de range-ul ăsta, de zona asta în care ai avut un week sub nivelul de 2284. Ai avut un week aici, în nivelul ăsta. Pare o mică divergență bullish. Cross pe stocastic din zona de jos arată mult mai bine față de Bitcoin aici, sincer. Doar ce ți-a făcut niște zone de reset. Vedem dacă ETH are puterea să conducă piața în următoarea perioadă, doar ce arată cât de cât decent. ETH BTC nici nu arată rău, îți senzația că are puterea să împingă până în 003, 0032 în perioada viitoare. Nu arată rău aici, iar RSI arată și el destul de bine. Weekly-ul din nou ți-a atins nivelul ăsta de aici, de oversold, care de obicei e bounce-uri destul de mari din nivelurile astea. Deci da, cred că ar putea ETH, BTC și ETH să conducă piața în perioada viitoare, chiar dacă poate să te șocați, ar putea. Pentru că ai avea măcar până în 3, măcar până în 3.2, nu mai zic 3.7, ai putea avea aici o mutare
undeva până în 28%, ceea ce nu-ți schimbă nici măcar trendul. Trendul ți l-ar putea schimba până peste 0,4 aici, 0,38, 0,4 la nivel de trend, plus ai avut din nou capitularea asta aici, cu week-ul ăsta aici în regiunea asta, nemai atins din 2020, deci da, toate premisele sunt acolo pentru un bounce aici, pentru ETH, care să conducă cât de cât piața spre deosebire de Bitcoin, care pare că e un pic latent aici în zona asta și pare că va mai rămâne un pic în regiunea asta de aici, ok? Bun, pare ETH mai sexy. ETH mai sexy decât Solana, da, mai sexy decât Solana aici. Ceea ce îți arată că e posibil ceva switch de lichiditate care s-a întâmplat pe ultima corecție aici și asta ai vrea, nu? Ai vrea acel switch de lichiditate între Solana și ETH ca să poți să mai crească și altceva. Bun, USDT.D, hai să vedem dacă cumva s-a mai întâmplat ceva aici. Just put all the government financial transaction on the blockchain, zice Zero Hedge. They should be transparent by definition. And if everyone can see where the money is going, fraud will go to zero overnight. Exact. Ce zice Zero Hedge am zis și eu acum multe zile. Așa e. Dacă o pune pe blockchain vedem și noi, dar pe urmă nu mai pot să fure nici ăia. Știi ce zic? Bun. S-a mai întâmplat ceva? Nu. Nu cred. Bun. USD.D. Continuăm acest live mirific, deja 2 ore încălzire. ENA are deblocare martie. Imediat ajungem la Etena. Nu mi-am reluat poziția, dar vă zic unde mă bate gândul să-mi reiau poziția vândută la 93 de cenți pentru Etena și unde mai vreau să mai adaug în caz că pică după ce-mi reiau poziția vândută. Bun. Dacă ne uităm la 4,5 aici pentru USDT.D, arăta un pic bine, făcusem update pe Patreon ieri, arăta un pic bine și în continuare pare că arată cât de decent aici USDT.D, ceea ce e ciudat. Da, pentru că Ethereum arată bine, Bitcoin arată un pic bearish, adică asta vedem momentan, Ethereum mai bine decât Bitcoin un pic bearish în lateral. Iar USD.D-ul dublu subsol aici, cu suport în regiunea de 4,39, care de obicei ar mai putea avea o reacție în zonele superioare înainte de orice. Dar având în vedere că ETH arată bine, poate să conducă și USD.D jos, ar putea. Momentan ăsta neutru. Sperăm să rămână neutru, ETH-ul să conducă piața, să vedem asta. ETH, Litecoin să conducă piața, să vedem asta și apoi vedem dacă mai are ultimă reacție aici înainte să întoarcă în regiunea de jos. Doar ce în continuare bearish pe USD.D, asta ar însemna că da, lucrurile în continuare arată bine la macro dacă te uiți, atâta timp cât nu urcă peste 5,25. La fel ca aici, că toată lumea era super speriată de bombe, v-am zis, ăsta probabil este retest în regiunea de sus, weak, atâta timp cât nu închide peste nivelul ăsta, sunt foarte fericit, dacă pică sub 5.2, probabil vom avea all-time high pe Bitcoin și multe alte lucruri, ceea ce s-a întâmplat. Am uitat aici all-time high pe Bitcoin, dar pentru ca altcoin-urile să performeze, teoria mea rămâne, trebuie să piardă 3,79. Până când nu pierde 3,79, nu putem pupa altcoin season sau Ethereum să performeze sau multe alte chestii. Bun. E și Champions League azi, e nu? E aici. S-a terminat Dortmund cu Sporting 0-0. S-a dus mai departe Dortmund. Ați văzut, mă, FCSB-ul, băiatule, FCSB-ul, Gigi antrenorul anului, mă. Avem din nou mâine meci FCSB cu PAOK, vedem. Cred că PAOK va da 2. Sperăm să dea și FCSB-ul 2, deoarece sperăm să carice FCSB-ul, dar va fi meci greu, vă zic de pe acum. Bun. Pentru cei care mai urmăriți. Bun. 4,55 aici pentru USDT.D. Bun. Ce mai e ceva de văzut? Nu. Atât. Pare că pe termen scurt pare că va corecta aici. Cu ETH mergând un pic în sus. În regiunea asta e posibil din nou să facă bounce de aici. Altcoin season, pupi doar aici, sub 3,7, sub regiunea asta. De când am mai fost din 2022 martie, de aici din 2021 octombrie, unde a fost ultima zonă de, dacă ne uităm aici, 4,85 s-a dus în septembrie 2020, pe urmă, odată ce s-a picat sub nivelul ăsta, a avut altcoin season până aici, altcoin season ăsta a fost pe 2021, a fost aici, ianuarie până în mai, și aici s-a făcut reacumulare USD.D-ul și
ți-a făcut reacția asta destul de mare, ți-a făcut minim în urcare, restul a fost istorie, bear market aici. Da. Bun, deci da, ai vrea sub nivelul ăsta de 3.78 pentru altcoin season, pentru ceva reacție pozitivă din punct de vedere al altcoinurilor. Total 3, își revine, ia să vedem. Total 3, dacă nu uităm la Total 3, ok, atâta timp când menține week-ul ăsta din 790, în regulă, sub regiunea aia problemă. Dar pare că va reacumula aici, ceea ce e destul de bine, dar îți arată că ar mai putea fi câteva săptămâni de reacumulare aici înainte să dea drumul la motoare încă o dată. Dar bine, reacumulare, pump, reacumulare, pump, reacumulare, pump. Atâta timp cât ține trendul ăsta, e prietenul nostru. E prietenul nostru, ne place. Când nu mai ține trendul ăsta, am pus-o. Altcoin-urile la 0. Others. Bun, others. Others un pic mai bearish aici. Un pic mai bearish. La suport în continuare, cam același lucru, dar vrem să vedem o reacție de aici. Este 284 pentru others, neapărat. Merge Digi în Olanda. Probabil o să fiu în România mâine. Dar nu merge. Bun. Mai departe. Deoarece vin pentru turneu de poker. Axelaro, ok. Axelaro azi reacție bună. Am făcut update la portofoliu de risc. Este în portofoliu de risc și va rămâne în portofoliu de risc Axelaro aici o perioadă. E în profit, da. Prețul mediu este 40 și un pic de cenți aici. 41-42, pare 42 de cenți cred că este prețul mediu, dar ce am mai acumulat pe zona asta de aici pe ultima corecție. Da, cred că Axelar în continuare, având în vedere probleme cu rune, va performa binișor odată ce vom intra într-o zonă destul de bună a pieței de risc. Hai cu riscul, tată, că am suferit suficient aici. Okay? Injectiv, aici nu am mutat, mă bate gândul să mut în altceva, momentan îl țin în continuare portofoliu de bază cu o mică procentaj acolo, dar pare că și ăsta ar muta măcar în regiunea de 21.4. Pare că calculele mișcă aici, și teoria că Ethereum ar putea conduce piața nu e rea momentan. TIA pare că mișcă și a 3.15, prețul mediu nu știu la cât a scăzut, 5, cred că 5 a scăzut prețul mediu pentru TIA în momentul de față, vedem dacă pot să-l trag și mai jos, acum depinde de TIA, dacă să mai tranzacționează pe aici ca să pot să mai trag de prețul mediu pentru TIA, dar încearcă un button frumușel aici în range-ul ăsta, probabil la fel ca ETH, probabil va încerca zone superioare mai devreme sau mai târziu. Pe TIA, bullish când urcă peste 4.2 și probabil trendul va fi în favoarea taurilor aici. Litecoin-ul bine, în continuare arată bine. Sui aici, remontada frumos pentru Sui din nivelul ăsta. Dacă îmi ține nivelul ăsta de aici de 2.82-2.7, foarte, foarte bun. Vedem dacă se poate întoarce până în 2.3, da? Pare că arată că ar avea ar avea în primă fază un mic bounce de aici, având în vedere că ieri n-a putut să spargă nivelul ăsta de aici. N-a putut să spargă 2.9-le. Zic că în continuare mențin poziția, prețul mediu pe aici. În zona asta, exact unde e momentul de față pentru ZK, mențin poziția portofoliu de risc mai departe. Mai departe cu ea, hai cu bubuiala, tată. Arbitrum aici, prețul mediu, nu știu, nu mai țin minte cât e. Îl vedeți, dacă vă abonați în Patreon, îl vedeți prețul mediu, nu mai țin minte. Am lapsus de memorie, dar în zona asta e clar, în zona asta de aici. Ia, ce zice Zelensky? Zelensky, I'm counting on unity in Europe and American pragmatism. Ok, tat, ok. German Chancellor Scholz a zis că Trump l-a numit pe Zelensky dictator, e cam fals și cam nasol, cam negativ. Bun, ce ați votat aici? E Elon Musk pentru România sau nu e? Ia să vedem. Vedem că 72% au votat aici din 2421 de voturi că nu. Și eu țin să cred că nu. Îți dai seama, Elon Musk este pentru SUA și pentru buzunarul lui, nu? Asta zic. Important e cum tragem și noi ceva de la Elon Musk. Asta e important, nu cum ne-ar fura Elon Musk, că de furat clar o să ne fure ceva. Bun. Bun. Hai să vedem super chat-urile ca să nu mă înjura și apoi mergem mai departe imediat. Vedem dacă mi-a lăsat Melissa aici. A lăsat. Mulțumesc, Melissa.
Mulțumesc, Melissa. Vedem de când. Ia să vedem. Cred că le-a pus pe toate, ceea ce este bine. Nu am ratat un live din 2021 aici până la final. Cristi Pop, Match Lab. Știu că e greu din punct de vedere psihologic, mai ales dacă ești în altcoin-uri. Mai ales dacă ești în altcoin. Ultimii 3 ani de zile au fost exact cum am postat eu mai devreme pe Twitter. Exact așa a fost. Nu știu unde era. Pe aici, pe undeva. Unde postasem poza respectivă. Exact așa a fost. Deci ultimii 3 ani pe altcoin, exact așa a fost. Exact așa, faci un pas, bam, vine te lovește, faci un pas, bam, vine te lovește. Acum, dacă cumva îți făceai temele și țineai la risc și nu băgai tot în altcoin-uri și mai aveai și risc, atunci erai bine în momentul de față. Dar e ok, zic eu că vine și vremea altcoin-urilor mai devreme sau mai târziu. Vedem cât mai rămân până atunci și câte altcoin-uri mai rămân până atunci. Dar exact așa a fost, ok? Exact așa a fost până atunci. Până ultimii 3 ani pe zona de altcoin-uri. Bun, mai departe. Duc politicile diverse Europa spre conservatorism. Duc politicile diverse Europa... Nu știu ce să zic. Prea devreme de a spune. Cap and handle pe XRP, target 3.3, target pe Filecoin în altcoin season. XRP-ul ne-am uitat mai devreme, arată bine, în continuare deține 1.8. Filecoin, companie bună, token slab, în continuare în bottom, în continuare aici. Depresie, fix astea, ultimii ani de zile aici, ultimii ani, ultimii 3 ani, depresie. Dacă depresia ar arăta cumva, ar fi graficul de Filecoin, ar fi graficul de Polkadot, ar fi graficul de grafic din altcoin-uri. Asta ar fi, no? Depresie. Bam, se întâmplă, nope, bam, se întâmplă, nope, bam, se întâmplă, nope. Depresie. Partea bună e că ești în depresie. Aici ai ceva volum la nivelul ăsta. Aduce, sparge și scrie și titlul aici bull, 10, ai nivelurile astea de aici, superioare, care ar trebui să le închidă. Înainte poate să-ți facă asta. Înainte să-ți facă asta pentru Filecoin. Dar în Filecoin în bull poți aștepta la un 25-26. Mai mult, mai greu. Dar nici măcar n-a închis zona asta de aici. Ceea ce cred că ar putea măcar să facă ceva ca Filecoin. Bun, mai departe. Ce mai avem aici? Cookie 3. Ia să ne uităm. Cookie 3. Cookie 3, a spart nivelul ăsta, s-a dus în căpățână, s-a dus în 13, ți-a retestat aici și acum stă în lateral și ți încearcă un bottom acest cookie. Prăjiturica ți încearcă un bottom aici, în nivelul ăsta, de 0.15, îți face un minim în urcare aici, e posibil ca pe termen scurt să-ți încerce 27 de cenți, după cum arată momentan. Binișor, pe termen scurt. Mai sus, nu știu dacă poate. Ar fi poate pe urmă nivelul ăsta de aici, dar aici pare că ți încearcă din nou aici o posibilitate în regiunile superioare. Pentru asta are pe oscilator arată binișor, deci cookie pare că încearcă aici ceva. Ar putea face analiză pe Brett, facem Brett, care e Brett T de pe Brett USD. Ia să vedem așa, poate găsim un exchange mai bun pe PIS, nu știu dacă e ce trebuie. Ia să vedem. Nu pare mai bun ăsta de pe Futures. Îl analizăm pe ăsta. Bun, pe Futures avem 007 regiunea macro. A picat sub range-ul ăsta, s-a terminat orice acumulare pe Brett. Aici parcă ți încearcă bottom, doar ce cumva ți-a retestat week-ul ăsta și cred că o să ai o reacție minimă probabil până în 0042, poate chiar 0047. Mai sus, mai greu. Ia, ce mai zice Trump. Trump admin orders Pentagon to plan for 8% budget cuts. Ok, taie și de la Pentagon, de la buget. Bun. Altceva n-am mai zis. Altceva nu am mai zis. Bun. Deci Brett ăsta pare că e într-o zonă de bounce înapoi spre range-ul ăsta, dar mai sus, mai greu. Dacă ne uităm pe weekly, ai avut aici pe Brett. Ai avut aici urcarea asta spre 0.23 aici, rect, dar posibil. Dar bounce-ul ăsta probabil va fi rejectat, că vine aici.
probabil va fi rejectat și continuare. Că-s bearish pe ăsta la macro în continuare, chiar că a picat atât. Orice bounce probabil va fi vândut aici. Bun. Trump admin orders Pentagon to seek cuts over 5 years. Ok, am înțeles. Am înțeles, Donald Duck. Poți să faci o analiză pe Brett. Bun, am făcut Brett aici. Nu știu dacă e același. Posibil să fie. Bun, Brett am făcut. Daniel ne zice de Farcoin, dar nimic de XRP. Ne-am uitat pe XRP mai devreme, între singurii care eram bullish pe XRP când era jos. Începerea de Link în 2025-2026 ar avea potențial la 100, având în vedere că este folositor, ar putea avea o corecție în 80. Am adăugat la Link pentru că eu cred în Link. Cred că la un moment dat se va tranzacționa peste 50, e posibil chiar 100 la Chainlink. Okay. Am adăugat aici un pic, aveam prețul mediu undeva în zona asta, dar aveam foarte puțin, aveam prețul mediu 8. Range-ul ăsta de aici. Am foarte puțin, am mai adăugat un pic în zona de 19,7, 19,8 și aș mai vrea să mai adaug dacă vine aici, în regiunea asta de sub prețul meu mediu, care undeva la 13 în momentul de față. Aș vrea un 12,9, un 11,5, adică din nou în range-ul ăsta și aș vrea să-mi cresc un 5% din portofoliu în Link, aș vrea, pe următoarea perioadă. Dar ce cred că da. Acum, Link continuare arată bine și nu face nimic diferit față de ce a făcut până acum. Și asta e bine. Adică ai avut aici zonă de reacumulare macro, bun, ai avut prima reacție de aici bună, ai avut o corecție un pic mai mare, în care ai reacumulat de fapt range-ul ăsta. Acum din nou ai avut o urcare peste zona de all-time high undeva la 29 și ai testat regiunea asta de aici. Și acum, atâta timp când nu îți pierde regiunea de 8,5, bine, da, din punctul meu de vedere ar trebui să țină măcar regiunea de 14,8. 12, range-ul ăsta de aici. Corectează până aici, e ok, adică chiar 12,64, din nou ar putea să-ți facă o corecție aici, cât ți-a făcut ea sunt? 60%, ar trebui mai mică de data asta de 60%, dar dacă ar fi să extrapolăm 57% vine în 12. Deci o corecție până în 12 e una normală aici pentru Chainlink și ți-ar pune minim în urcare, minim în urcare. Aici pentru Chainlink, pentru următorul nivel, care următorul nivel, odată ce spulberă zona de 28-29, este all-time high. Este all-time high de la 52 aici pentru Chainlink. În continuare bullish la macro, în continuare bine, odată ce ți-a făcut aici regiunea asta destul de bine. Destul de bine, acolo cu ETH, dacă ETH performează și utility performează și asta vei vedea din nou zonele de all-time high și mai sus. La macro, la fel, arată bine aici, arată bine la macro, pare o mega reacumulare aici pentru Chainlink, după ce a avut, când s-a listat Chainlink am fost aici. Ok, am fost aici în 2017, vorbeam de el chiar în 2018 pe videourile pe care le făceam în 2018 pentru Chainlink. Am și deținut Chainlink, am și vândut Chainlink și acum din nou vreau să-l reacumulez. Foarte, foarte bine că a ținut nivelul ăsta de aici din 2019, foarte frumos. Și acum dacă te uiți la el din perspectiva asta, bine. Poate chestiune de timp până când va avea următoarea mutare peste all-time high aici, atât timp cât ține zona de 5-3, dar ar fi bine să ține măcar regiunea de 8 și la un pic mai mică regiunea de 12 de aici, să-ți facă numai minime în urcare. E bine pentru Chainlink, dar durează, adică poate să dureze, poate să vină, să stea aici, să facă din nou reacumulare, încă și poate să facă mutarea. Nu e să zici că trebuie să facă asta de aici, imediat. Și piețele nu fac asta de obicei, adică să mai stau în zona de acumulare până când, uite la Ripple a stat în acumulare 6 ani până când ți-a făcut all-time high. Până când am mers spre all-time high. Deci nu trebuie să se întâmple peste noapte imediat, dar dacă întrebarea e pentru tine, dacă vrei să rămâi în cripto, chiar dacă nu se întâmplă mare lucru probabil în următoarele luni, dacă nu s-ar întâmpla, eu zic că se pot întâmpla, adică lucruri bullish, dar întrebarea e, vreau Chainlink, îmi place trendul, vreau ETH și îmi place, da, atunci sume mici, dă-i tată, dă-i dică, până când ăsta se duce și când ăsta se duce, la un moment dat, să poată să schimbe viața, aia te interesează. De exemplu, XRP, ai avut 7 ani aici. Ai avut aici pe XRP din 2017, a picat 2018, ai avut 2019, 2020, ai avut toată zona asta. Toată zona asta, același lucru. Bam, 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 buf! Ok, buf! All-time high aproape. Aproape, mai avea un pic. La all-time high ăsta de pe Binance de aici pentru XRP. Dar a durat, ok? Dar ciolanul același. Bam, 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 buf! Bam, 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 buf! Adică, înțelegi? Asta e. Poate să durezi, dar trendul e up. Asta te interesează. La fel și la Chainlink. Și te interesează, cât poți să acumulezi. Asta e întrebarea. Crezi? Ai analizat? Îți place?
Dă-i drumul, tată, adică dă-i drumul la acumulare când pică. Și nu te mai uita că pică planeta, vine asteroidul, vine Dumnezeu pe pământ, vine nu știu cine, dă-i la acumulare. Dă-i dacă crezi, ca în momentul când se întâmplă să fii erou. Să fii erou în momentul când ăsta se duce aici, să fii erou ca lumea, adică erou bine. Dar împărțit, nu pui odată tot aici și zici, să duce. Că poți să pui tot aici, să duc aici. Și pe urmă ce ai făcut? Să stea aici, să mai stea aici, pe urmă să fac asta după. Ok? Și pe urmă să nu acumulezi și să te stresezi. De asta că acumulezi sume mici, ai avut de aici, 2022, 3 ani, care puteți să acumulezi sub all-time high. Sub all-time high, sub all-time high. Aici chain link dacă îți place. Bun. Dar da, șansă bună pentru chain link să facă all-time high. Șansă bună pentru Chainlink să facă all-time high aici. Pare chestiune de timp până când ăsta va urca peste range-ul ăsta de aici. Iar piața ți induce că nu se va întâmpla. La fel că la ETH ți induce că nu se va întâmpla, cum ți-a indus la Ripple că nu se va întâmpla, cum ți-a indus la Bitcoin că nu se va întâmpla și s-a întâmplat. Când ai vrut tu, nu. Dacă ne uităm la Bitcoin, ai vrut all-time high 100.000 de fapt, ai vrut 100.000 pe Bitcoin în 2021, corect? S-a întâmplat? Nu. Că nu s-a întâmplat aici. Aici piața a vrut 50.000, s-a dus aici. Aici a vrut piața 100.000, s-a dus aici. Aici vrea piața, nu știu, 500.000, să duce în 100-150, se duce aici. Știi? Adică asta. La fel și la ETH. Vrea piața all-time high, n-a venit. All-time high. N-a venit. Vrea piața all-time high, n-a venit. Aici. Vezi? Bam, s-a oprit. Puf. Vrea piața, buf. Ok? Când nu mai ai atât de multă speranță, atunci se duce. Atunci se duce și atunci n-ai suficient, crede-mă. Crede-mă că n-ai suficient când se duce. Aici, bun. Bun, deci asta, mai departe, ce părere ai de Link în 2025-2026, cel mai probabil vom vedea all-time high pe probabilități aici. Bun, acum o corecție la 8-10, nu m-aș uita spre, m-aș uita la 12, maxim 10 la corecție pe Link. Dacă tu pariezi pe 8, pariezi pe minus 50 la mai mult de 50% corecție, pariezi pe un eveniment foarte rău din piață. Ce părere ai despre ideea lui Ursula și anume să susțină economia Europei și cetățenii de rând să blocheze conturile din banca oamenilor de rând? Ce a zis? Când a zis asta? Și anume să susțină economia Europei și cetățenii de rând. Să blocheze conturile din banca oamenilor de rând. Nu știu, a zis asta Ursula? Când a zis asta? Nu știu, nu cred că ar putea face asta, adică nu cred că ar putea bloca fără niciun fel de ceva să blocheze banii oamenilor. Ce facem aici? Ai comunism? Alex Horga, welcome to Moon Baby, sir. Salut, dacă se poate o analiză pe Metis. Metis, nu ce analiză, dar uite-te la Deutsche Token. Bun, Metis. Ăsta e Metis? Metis USD. Metis. Ne mai uităm și la altele, nu plecați că mai stăm. Mai stăm 2 ore 24 de minute aici. Metis, ăsta o fi. Bun, pare din nou într-o zonă de bottom aici, după ce ți-a făcut un 143, dacă ăsta e Metis USD. Da, el s-a listat pe Binance și a avut urcarea respectivă, ceva, layer 2, dacă țin minte bine, aici Metis, ceva în zona respectivă, să uitați pe Binance să facă mutare. Pare, da, din nou aici pare că vin buyerii, pare din nou bottom, asta e regiunea 11-15 aici pentru Metis, interesant. Probabil va arăta ceva de genul ăsta din nou, minimul care aici, din nou va targeta regiunile astea de aici. Vorbim de și despre câteva monede interesante pe care să vă uitați în perioada viitoare. Din nou, probabil va targeta ulterior ce va urca peste 27, va targeta 27 pe termen scurt, probabil va targeta și range-ul ăsta de aici. Chiar dacă face asta, maxim în scădere, de aici, poate încă unul aici, în regiunea asta, probabil măcar vei încerca regiunea asta de aici pentru Metis. Decent, îmi place ca și risc recompensă de aici. Nu e rău de aici, în regiunea asta, și RSI-ul pare că are o reacție, iar stocastic cu același lucru. Aici. Binișor Metis, interesant. Sona arată ca ETH 2022, deci da, arată rău. Arată rău, am zis și pe patron că arată rău, dar știm foarte bine market makerii. V-ar șoca să facă ce am zis mai devreme? Adică asta. Pe mine nu m-ar șoca deloc. Și apoi asta. Pe mine nu m-ar șoca deloc. Dar din nou, aici e foarte greu să acumulezi. Ada gol Salah. Foarte greu să acumulezi
să acumulezi aici Solana în range-urile astea. Ca și risc recompensă, adică ai nevoie măcar de un 80-50 de dolari ca să te gândești la așa ceva aici, materie de Solana. Materie de Solenza. Solenza aici, când am acumulat noi. Aici era momentul ei, aici e momentul când poate îi zici papa după ce Milei dă rug pull, adică și Trump dă rug pull și toată lumea dă rug pull pe Solana. Bun. Bun, mai departe. Ce mai avem aici? Bun, băi, am zis, Deutsche Telekom, DTE. Ia să ne uităm. Pe Germania. Germania ce s-a dus Deutsche Telekom ăsta. Cineva, niște insider știu aici pe Deutsche Telekom ceva. Da, aproape de ruginea de rejectare, 43, dar cred că până 43 nu prea vezi mare lucru aici de un button frumos structural. Odată ce urca peste nivelul ăsta. Aici, de exemplu, e Baba în momentul de față. Uite-te la grafic, seamănă. E un fel Baba aici în momentul ăla și urcarea. Seamănă nivelul de bottom și cum a format bottom aici. Da, nivelul de 44 ar fi pentru Deutsche, dar bine. Cumva investesc băieții din SUA aici sau... bun, te uiți la NOT, mersi, NOT. Hai să ne uităm la NOT, poate acum vine într-o zonă cât de cât. Nu încă, dar aproape. Nu încă doar aproape. Aici ar putea fi relevantă nivelul ăsta pentru NOT. Aici. N-a putut să ține bottom în zona asta. Probabil aici va găsi ceva speranță. În nivelul de 0014. Multe astea de s-au listat pe Binance vin în sfârșit acasă. Ceea ce este un semnal bun. E un semnal că market makerii din nou vor fi interesate de ele aici. Dar da, mare atenție la astea când ajung în regiunile astea de low. Și mai sunt câteva. Mai e de exemplu, cred că Dimension. Ia să ne uităm la Dimension aici. Nu e asta graficul. Vreau să vă pe ăla de pe Binance. Bun, da. Dimension. În sfârșit atinge acasă. Se întoarce acasă. Dimension dă bull market-ul înapoi. A dat bull market-ul înapoi. Aici Dimension în prima zi. Aici probabil va fi interes. Bottom probabil structural pe câteva săptămâni. Aici în regiunea asta pentru Dimension și mutare probabil aici. De aici din nou face bull market, din 23 de cenți până în $1, $1.60, iar face aici 620% din range-ul ăsta. Dimension ar putea, dar din nou șanse bune ca aici să fie un bottom pe Dimension și pe multe de genul ăsta. Cumva se reechilibrează dinamica din piață în momentul de față și putem avea din nou o zonă de bull pentru alțuri. Dar nu asta. Asta trebuia să arate așa. Trebuia Dimension să arate, să plece de aici, să stea așa, să arate așa. Dimension ca grafic. Așa trebuia să arate ca grafic. Și să facă 8, 10, apoi și apoi să-ți înceapă un bear, știi? Adică nu asta. Nu asta. Auzi, Micromaker, bă... Nu mai vrem să ducem, să dăm oportunitate. Facem din prima zi, tată. Dăm din prima zi. Aici. Nu e nici fel de problemă. Și apoi, au luat înapoi. Dar multe dintre astea ajung la zone interesante. Vedem Pixel, de exemplu. Da, și ăsta e aproape. Probabil va forma aici un bottom pe următoarele săptămâni. În regiunea asta de are un pic aici, 004 cel mai probabil. Dar multe dintre astea se întorc, vomită ce-au dat aici. Vomită ce-au dat, minus 95%, aici ar fi minus 96%. Pe vomitătură aici și pixel. Ceea ce e bine, cumva lucrurile se echilibrează aici în piață. Sperăm și la TIA la mai multă acțiune aici. Ceva volume, vedem un pic aici, da? Trebuie mai multe în regiunea asta pentru TIA. Bun, la ce vrem să ne mai uităm? La ceva bullish măcar. Măcar la ceva bullish ar trebui să ne uităm. Sui l-am analizat un pic aici. Pare că da, dar bullish de abia peste 3.8 ar putea fi. N-am văzut, mai am din poziția de sui suficient. N-are piața cât pot să vând eu la poziția asta de sui. Atomul pare că și el aici n-a mai făcut un minim sub range-ul ăsta, ți-a ținut regiunea asta, ceea ce ar putea duce din nou la regiunea asta superioară pentru Atom, regiunea de sus. SEI din nou atinge regiunea de reacumulare.
de care vorbeam pentru SEI. Asta de aici, dacă vă pasionează această monedă, între 22 și 15, din nou probabil va avea o reacție de aici, probabil măcar până în 38 de cenți la un moment dat. Ăsta. Hard din nou la suport, vedem dacă poate să-l țină aici, să vedem o reacție din nou în zona de 2 cenți aici. Tadau, vedem că poate și el încearcă regiunea de 2.2 încă o dată în perioada viitoare, de unde a plecat. Ce mai observăm aici? Relevant, nu cred că mai e. E-Gold-ul, dacă ne uităm, pare că și ăsta va avea din nou o reacție în 23. Tao, da, bine, în continuare Tao aici. Tao, ne uităm și la fetch imediat. Tao, 245, am ratat week-ul ăsta, dar aici era zona lui. Aici era zona lui pentru Tao. Bine, în continuare, probabil din nou va încerca zone superioare mai devreme sau mai târziu. 1000 în continuare nu este exclus aici, după ce ți-a făcut minim în urcare aici. Nu e exclus în continuare să facă asta în perioada viitoare Tao, după volumele astea de aici. Bullish pe Tao în continuare. Bullish pe Tao din range-urile astea de jos. Avele, dacă ne uităm, trebuie să urce peste 287, dar a avut cât de cât. Totuși ce-mi place la Ave e că ai volume. Ai volume, tată, nu glumă la Ave. Și ai avut toată durata berului. Binișor. Cine a dat gol? A dat gol Realul? Realul din Madrid a dat gol Mbappé. O, da, Etena. Bine că mi-ați amintit. Etena moare. Bun, Etena. Aici am vândut 20% din poziția de Etena. Aici zice că ar fi trebuit să vând mai mult. Este. Aici am vândut 20% ca să fie lucrurile simple. Bun. Acum. Aici probabil îmi voi relua poziția destul de aproape de zonă 34-35 de cenți. Aici, iar la adăugare probabil va fi sub 30 de cenți. Rămâne de văzut unde aici. Bun. Deci aproape dat înapoi tot ce a luat. Tot ce a dat a luat înapoi. Aici pentru Etena. Dar astea două zone mi se par cât de cât decente. Acum, dacă voi mai adăuga ambele zone de aici, probabil va intra în portofoliu de bază. Mai rămâne de văzut dacă se va întâmpla. Nu înseamnă că dacă zic asta se va și întâmpla, dar am în gând nivelul ăsta de aici și asta. Dacă se va întâmpla, anunț. Timp real, Discord pentru cei de pe Patreon, anunț imediat ce am luat. Dar momentan asta, aici vreau să-mi reiau poziția, vândută de 20%. Aici vreau să adaug. Deoarece prețul mediu este în 30 de cenți. Dacă vă întrebați, aici este prețul mediu pentru ENA. Aici, dați seama, nu ating de ea. Aici odată ce a spart nivelul de 82, bearish aici. În nivelul ăsta s-a dus. S-a dus. Acum, mai poate mai sus? Da, poate, dar piața trebuie să revină și un pic bullish, să vedem deblocarea respectivă pe care o are Etena și impactul care va fi pentru Etena. Sperăm să facă asta. Minim în 19, minim în urcare în 27, 25, 20, rămâne de văzut unde. Și apoi remontada. Asta vrem de la Etena. Asta ar fi ideea. PITH din nou pe radarul meu pentru reacumulare dacă pică sub 20 de cenți. Încă o dată voi mai reacumula ceva. Dar Etena, cam asta e planul pentru Etena aici. A dat și Aston Villa gol. Bun. Deja mi-am dublat toți banii cu 125x pe Long Pay Gold. Bun. AXL, am făcut AXL, da, îmi place bottom-ul ăla pe AXL, îmi place bottom-ul pe AXL. Bun, deci am făcut și ăsta, am făcut și Etena, care era de importanță. ZK-ul nimic, din nou în zona de bottom, în zona de low, nimic relevant pentru el. Altceva, Trump-ul încearcă un bottom, probabil din nou va încerca asta, dar ulterior nu știu dacă se va termina așa. Foarte probabil, din nou, foarte complicat aici pentru a acumula ceva de genul ăsta aici. După căderea asta. Trump Coin. Aici, dacă îți place riscul, ăsta e nivelul tău. Chiar și aici 17. Dar condiția că pică sub 14, îi zici papa. Doar ce ăsta e stop loss-ul. Targetul aici 25 de dolari. Maxim. Nu știu dacă poate mai mult de atât. Înainte să-și continue
tot ce a făcut aici, tot ce a făcut market makerii de pe Binance aici. Bun, mai departe. Mai e ceva? Hai să ne uităm un pic pe, dacă tot suntem, ne uităm un pic pe calendarul economic. Ne vedem dacă e ceva relevant în perioada viitoare. Să fim un pic înaintea trendului pe știrile economice. Bun, vă reamintesc că noi am fost printre primele canale aici, mai ales pe sfera de cripto, primul canal care am analizat și sfera economică. Și făceam ședințe la FOMC. Bun, dacă ne uităm aici, FOMC minutes, am văzut azi o nimica toate. Housing starts 1.036.000, consens 1.4. Building permits undeva 1.43, 1.46. Ok, pentru inflație, dar nimic relevant. Ce mai avem? Vă place unemployment rate-ul din Australia? Nu cred că e relevant. Ce mai avem? Pe 21 februarie existing home sales aici. Vineri, da, probabil ceva relevant aici. Și inflația din Japonia, da. Inflația din Japonia ar putea fi aici. Forecastul e la 3,7. Putem să vedem. Dacă inflația din Japonia urcă peste 4, ar putea fi un pic nociv, doar ce ar mai ridica dobânzile ăștia din Japonia. Și nu ar fi bine pentru acel carry trade, dacă mai țineți minte, carry trade. Bun, mai departe. Nimic. Avem joia viitoare, durable goods, GDP growth. Nimic. Până luna viitoare, nimic relevant aici pe date economice din punctul meu de vedere. Asta ar putea fi măcar un răgaz pentru piețe și un pic pentru asset-urile de risc să aibă și ele aici ceva relevanță. Mai ales acest Ethereum, această monedă de la ruși, cum s-ar zice, dar numai Vitalik e din sfera respectivă, în rest n-are nimeni nicio legătură cu rușii. Această, nu putem zice chinezărie, această rusărie, sau ce vrei să-i zici, să urce și rusăria noastră. Bun. La ce mai vreau să ne uităm aici? Pepe. ARB, ne uităm, da, și agenții. ARB și agenții și v-am lăsat, domnilor, deoarece is late. Sperăm să ne auzim duminică, sperăm. Bun. 000937 pentru PP. PP atât timp cât ținem 00083, ok, da, se aud din nou 3 topuri aici. PP, în care puteai să vinzi măcar o parte. Termen scurt, probabil înapoi în 000118 aici, în regiunile astea superioare. Dar asta pare o macro distribuție aici, mai devreme sau mai târziu bearish. Probabil în regiunea de jos are aici o imbalanță mare pe care o va închide mai devreme sau mai târziu. Bun. Mai e ceva, da, ARB. Nu ne-am uitat? Parcă ne-am uitat mai devreme pentru ARB aici. ARB, da, ok, bun. La fel ca ETH, pare că vrea din nou zona superioară de aici, 0.51. Va închide probabil și asta de aici până 0.6 la un moment dat. Parcă încearcă un bottom aici, din nou remontada spre nivelurile superioare. OP arată și el bine poziționat aici. Optimism 1.13, dacă ne uităm la optimism. Da, arată binișor și ăsta pentru un bottom, deoarece ți-a retestat zona asta de aici, care era un target. Mai ales 1, regiunea asta odată ce a picat sub range-ul de 1.9, care ăsta e regiunea de bull market. 1.94 se poate observa, odată ce am picat sub range-ul ăsta, targetul era aici, range-ul ăsta de jos. L-a testat, acum probabil va avea o reacție măcar până nivelul de 1.36 în perioada viitoare. Asta. Bun, hai să suntem la agenți. La agenți că da, i-am pe radar. I-am pe radar, dar v-am zis și v-am avertizat că nu este momentul, dacă mai țineți minte, când ne uitam la Virtuals și ziceam pe live, nici dacă mi-ai dat bani, n-aș cumpăra aici. După ce a făcut asta. De fapt, după ce a făcut asta aici Virtuals. Aici era o zonă de swing. Aveți pe Patreon un video special pentru agenți. Bun, aici era o zonă de swing care nu era rea, dar n-a fost pe fază. Ți-a făcut un bounce destul de frumos. Dar aici ar fi prima zonă din punctul meu de vedere.
relevantă cât de cât. În 88.6 FIB, 63 până în 51 de cenți. De aici poți să te aștepți la un bounce mai mare. Dar momentan pare că nu e acolo. Poți să te aștepți la un bounce de genul ăsta. După care ar putea să facă chiar 100% urcare aici. Dar ulterior probabil se va întoarce aici. Deoarece s-a terminat trendul din punctul meu de vedere pentru Virtuals aici. Is over. Ne uităm și la fetch imediat. Ți-a picat 9.21 EMA. Acum ce poți să faci aici? Dacă vrei și ești pe fază și îți place shortatul, dacă vrei și îți place shortatul, pic aici, în nivelul ăsta, vine, retestează 9.21 EMA, opa, un shortel, până în 0. Dacă ne uităm aici, unde ziceam că suntem pe Wall Street Cheat? Păi ia uite-te, uite-te unde suntem și cum arată. Păi acum ar fi complacency, ar urma un posibil complacency aici, apoi regiunile astea de jos pentru asta. Deci nu mă pasionează să țin. Mă pasionează poate aici zona asta pentru un bounce, un 0.61 care ar putea fi relevantă. Bun, ceva ca Griffine din nou, un pic speculativ aici. Ăsta de pe Solana nu performează bine, nu mă ating nici de ăsta momentan. Aici era o zonă cât de cât de risc, dar nope. Nu momentan. M-ar mai interesa, deci mă interesează un pic ăsta la nivel de tranzacționare Virtuals și AI16Z mă interesează. Care da, a ajuns într-o zonă interesantă, ăsta AI16Z. Asta mă interesează un pic, probabil va avea un bounce curând. Dar după cum observi aici, același lucru. A picat 9.21 EMA, s-a dus. O dată short, încă o dată short aici. Din nou vedem acum, pe bounce-ul ăsta, după 3 încercări atate, probabil fi unul un pic mai mare, gen 0.65, poate 0.87, dar ulterior probabil va rejecta din nou, după cazul Celestia, că te uiți la TIA, de exemplu, aici. Dacă te uiți la TIA și vezi ce s-a întâmplat, posibil să fie undeva aici, să vină, după o rejectare 2, 3, 4, da? Să vină un minim în urcare, să vină o urcare peste zona asta, buf, aici și asta poți vedea aici, de la AI16Z în continuare, până când îți atinge bottom-ul de real, bottom-ul real. Bun, basta pe agenți, aveți grijă cu ei, mai multă tranzacționare swing decât ceva de long term aici, după ce arată așa, după ce graficul arată așa, ăsta și ăsta arată așa. Mai are, dacă ar fi să coli, cred că aici va fi bottom măcar pe perioadă scurtă și mai are de corectat. Mai are. Sonic, da, Sonic, FTM1, care acum este Sonic, este? Sau? Da, bine. Bine, asta bine, un pic de apă, ia, lași. Mă uiți pe exportul dacă ai răsat ceva imediat. Îmi place Sonic. Sau FTM, dacă te uiți aici. Hop, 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 hop. Trendul este prietenul tău, odată ce ți-a pus bottom-ul aici. Destul de clar. Ia ceva clar, dar ulterior cred că va închide total regiunea de 1.65 până în 3 posibil. 2.93, dacă poate și all-time high. Da bine. Da bine asta. Bine, probabil termen scurt $1 și un pic și probabil corecție 99, $1.04, nivelurile astea. A dat gol Aston Villa. Ce ne facem? Încheiem live-ul. Bun, hai să ne uităm pe Exporter. Rapid. Bun, Exportal. Ce ne zice aici Exportal? Ne uităm. Dacă am primit ceva. Bun, Wally văd că mi-a dat aici. Păi Exportal sau te rog, dacă pot să faci o analiză pe $1, just buy one worth of this coin. E pe Solana. $1, așa-l găsesc. Dolar 1. Ok. Ia să vedem aici. Just buy one worth of this coin. Așa se numește sau?
Just buy ok, bun. Cred că ăsta e. Da. Bun. Pare că ăsta e. S-a dus aici, nimic. Da, pare risc low, dar poate să mai stea încă un an aici, adică absolut nimic. Absolut nimic, adică poate să mai stea încă un an aici. E încă pe plus 104% dacă observi aici, din bottom. Dar din nou, aici ai vrea să vinzi nivelul de 002, ai vrea să vinzi 003, ai vrea să vinzi 0022 aici. Unde era? Stai. 004, ai vrea să vinzi nivelul ăsta. Aici poziționare, ceva, semințe. Îți dai seama. Când pui în ceva care se numește just buy one worth of this coin, păi cam asta. Pui $1 și vezi că poate face asta. Dar da, pare într-o regiune cât de cât. Cât de cât decentă. Mai departe, ce mai avem aici? Ce mai avem aici? Ce mai avem aici? Ceva interesant sau atât? Pentru astăzi cred că e suficient. Este, domnilor, suficient? 2 ore și 46 de minute? Cred că da. Fed. Fed. Da. Fetch. Fetch. 0.72 arată mai bine celălalt de AI decât Fetch. Fetch, dezamăgitor cum s-a mișcat. La câți bani a avut, la câți market maker a avut. Dezamăgitor, adică, înțelegi? Dezamăgitor. Da, pare că 56 nu știu dacă scapă. Mai slab decât restul, timeframe-urile mici, un pic mai binișor aici, dacă nu uităm 0.69, da. Probabil termen scurt va încerca din nou 0.82, dar vedem dacă poate să urce. Probabil piața îl va ridica. Să arate o dată cu piața, cel mai probabil și ăsta, pe nivelul ăsta. Bullish și trebuie să întoarcă în trend peste 1.12 aici, vedem după. Da, nu cred că atinge 0.54, cred că face bounce în prima fază. După cum arată aici, azi suntem și la weekly. RSI-ul, nu, încă nu. Important va închide săptămâna asta, închide peste 0.81, da, bullish, dacă nu, probabil da, va încerca range-ul de jos momentan, înclin la bounce pe termen scurt, ca să o lăsăm așa, la nivel de fetch. Greoi, față de restul care pare că se țin aici o dată cu ETH, cu avântul lui ETH aici un pic, vând de la pupa, are vând de la pupauaș pe ETH. Bun, atât. A zice pentru astăzi, sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, butonul de like îl aveți mai jos, aici, vedem câte s-au strâns. Butonul de like pentru efort. Avem 1K de like-uri, much love comunitate. Aveți aici butonul de like, aveți aici tot în legătură cu, aveți tot aici în legătură cu Patreon, în legătură cu dashboard-ul de pe danielniță.ro. Aveți shop-ul aici, aveți Xfiu, aici aveți mega discount de 70% pe NordVPN, un VPN care îl folosesc destul de constant. Acțiuni, ETF-uri pe eToro aveți aici, 50% reducere pe Crypto Expo aveți aici și restul, le găsiți în descriere. Numele meu, Daniel Niță, aici până la final. Vedem ce ne mai rezervă următoarea perioadă. Sperăm ca România să iasă din impasul ăsta politic în care se află în momentul de față. Încercăm să ajutăm pe cât putem și la nivel de dezinformări. Voi fi acolo de fiecare dată și voi la fel. Pe Twitter, Real Daniel Niță, neapărat toată lumea pe Twitter, acolo este acțiunea în momentul de față, pe X, ok, în range-ul ăla, dacă vreți să aveți un impact, acolo îl puteți face în momentul de față, doar ce acolo este Elon, acolo sunt toți. Acolo este Donald Trump, acolo sunt cei care au puterea mare în momentul de față, iar România nu are vizibilitate, are vizibilitate doar într-o singură direcție, trebuie să-i facem și o vizibilitate un pic mai reală și mai clară, ca lucrurile să nu degenereze, ok? Deci puneți mâna și în zona respectivă dacă vă interesează, să zicem, partea asta de România și ce a mai rămas din ea. Vedem la alegeri ce se întâmplă, vedem dacă candidează Georgescu, vedem dacă e finala între Georgescu și Nicușor Dan. Dacă câștigă Georgescu, sper ca acesta să facă lucruri bune pentru România
și să fie un Victor Orban mult mai bun, cel puțin asta sper, iar de Nicușor Dan sper să fi învățat ce au făcut până acum globaliștii rău și să nu mai facă același lucru, să stea aproape de Trump, să stea aproape de Uniunea Europeană și să negocieze bine, la fel și Georgescu în caz că el va fi alesul în final. Bun, dar vom fi aici să-i tragem de mânecă pe fiecare în parte când ei greșesc, ok? Fie că este Georgescu, fie că este Nicușor Dan, fie că este Trump, fie că este Elon. I give 0 Fs de ei. Pe mine mă interesează lucrurile bune făcute. Asta mă interesează pentru cetățeni. Bun, cam atât pentru astăzi. Mă găsiți și pe Instagram, la fel, pe unde mai plec puteți vedea. O să fiu la turneu de poker din nou vineri sau duminică. Va fi anunțat cu mai mulți din sfera de investiții. Sper că data asta să aduc trofeul acasă. Data trecută l-a luat Crypto AC aici. Veți avea și multe premii în chat în acel live. Bun, mă găsiți și pe Instagram, Real Daniel Niță aici. Dacă primiți mesaje de la mine și pe Instagram și pe Discord când dați join, nu sunt eu. Sunt sunt boți care încearcă să vă fure banii. Nu apăsați pe linkuri dacă primiți de la mine, între ghilimele, linkuri în Discord sau în Instagram. Totul este doar în descrierea acestui video. Totul oficial, ok? Ne auzim următorul. Stay safe, much love. Banii, să nu vă... Încă nu e investit, nu e cheltuit. Nu mai am niciun leu. Nu mai am niciun leu. Ce clădim, ca cum a spus meșterul Manole, ce a clădit ieri, a căzut alalt, cade și după aia e de la capăt. Două, trei vorbe, bună seara și... Bravo, Bobe! Două, trei cuvinte și... Bravo, Bobe! Eu n-am banii necesari să investesc în astfel de monede. Eu bag cardul, scot milionul, îmi cumpăr ce am de nevoie și atâta tot. Mă pricep cu criptomonede și cu astea. Pentru un lapte bătut și un sandwich mi-ajung ce am. Ha ha ha.